Ok, bum, suntem live, seara de cripto, episodul 7, sezonul 9, FOMC, Jerome Powell, îmi cer scuze de întârziere, din păcate nu voia să pornească absolut deloc, nu știu de la ce, de la internet, de la Dumnezeu, de la nu știm exact, dar până la urmă a luat-o și mai avem 5 minute până vom vedea ce se întâmplă cu dobânda de referință din Statele Unite. Vă salut pe toți, bine ați venit pe acest live, un live lung ca de fiecare dată, cel puțin 2 ore, vom vedea ce se întâmplă la dobânda de referință și ce va spune Jerome Powell. Desigur v-am făcut și o prezentare, o să vă arăt imediat și o să trecem prin ea. Nu o să avem mai surprize, dobânda de referință probabil va rămâne la același nivel, adică nu cred că Jerome Powell și comitetul lui o să ne facă o surpriză prea mare astăzi, foarte improbabil. Jerome Powell mai are o singură ședință în afară de asta, cea din aprilie, și vom discuta ce ar putea spune în seara asta, care ar putea duce piața într-o parte sau în alta. În această seară vom vedea și proiecțiile economice, deoarece de acolo probabil vom vedea ceva volatilitate și desigur conflictul dintre Iran și Statele Unite și Israel, pentru că e în continuare aprins, iar petrolul urcă foarte rapid. Ne vom uita și la ce indicator pentru recesiune este momentul de față, acel moment în care putem striga recesiune sau nu, imediat. Bun, mai avem 4 minute, o să trecem prin inflație și prin șomaj un pic mai târziu, dar vă arăt prezentarea imediat, aceasta este prezentarea pe care v-am făcut-o. O să trecem prin inflație și șomaj un pic mai târziu și celelalte piețe financiare și o să ne ducem direct aici, că asta o să ne intereseze, proiecțiile economice, da? Deci la proiecțiile economice putem să vedem ultima raportare care a fost în decembrie. La ce vrem să ne uităm aici în aproximativ 4 minute? Dacă dobânda de referință pentru 2026, adică această coloană pe care o vedem aici, rămâne la 3,4. Orice urcare în regiunea asta, 3,5, 3,6, unde în momentul de față ar putea fi interpretat bearish. Deci asta este un lucru la care ne uităm și desigur la change in real GDP, care și el este foarte important. Probabil vom vedea o scădere aici undeva spre 2,1, 2,2, deoarece economia nu mai e atât de puternică. Desigur și dobânda și zona de unemployment rate, adică rata șomajului, și aici un 4,4 pe 2026 era la ultima citire. Cred că aici vom vedea 4,6 și 4,7 și asta ne va spune dacă Fedul crede că urmează o recesiune sau nu. Clar că și central tendency ăsta este foarte important. Aici cumva știți că nu doar Jerome Powell votează, are și el un comitet, da? Și aici ăștia cumva spun, unul zice tăiem dobânda, unul zice scădem dobânda și în zona de central tendency cumva ai un echilibru din punctul ăsta de vedere. Și aici n-am vrea să treacă, de exemplu, pentru 2026 de 3,6, deoarece ar însemna că ar putea veni chiar o urcare a dobânzii de referință, ceea ce nu cred, pentru că nu se va întâmpla așa ceva în 2026, pentru că dacă se va întâmpla o să fie foarte, foarte nasol, da? Dar o să mergem și o să vedem și astea imediat, dar cumva asta e așteptarea. Așteptarea este momentul de față de pauză, o să trecem prin toate prezentarea imediat după ce vedem pauza, nu? Și o să ne uităm pe proiecțiile economice împreună, deoarece ele vin imediat la ora 20:00, avem 30 de minute și putem trece. Și pe piețe financiare putem trece prin tot și prin toate și desigur prin ședința lui Jerome Powell care începe la 20:30. Vă salut pe toți, îmi pare bine să ne vedem din nou în această piață nebună, în această piață interesantă de cripto, de acțiuni, obligațiuni, metale, tot. Acum petrolul este cel care urcă și vom discuta și despre petrol imediat. Bun, deci pauză, neutru, bearish, dar depinde de proiecțiile economice pe care le vom vedea imediat, depinde de întrebările despre petrol și inflație, cam acolo se va duce, să zicem, treaba, dar după cum ziceam aici la concluzie, cred că Jerome și comitetul lui o să facă pauză azi fără tăieri. Cred că nu va spune prea multe lucruri noi, adică o să fie din nou sictirit, având în vedere că pleacă după ședința din aprilie. Cred că piețele vor reacționa mai repede la ce se întâmplă între SUA și Iran și prețul petrolului, deoarece acolo am văzut volatilitatea în momentul de față. Deoarece, ba, trec navele până strâmtoarea Hormuz, ba, nu mai trec, ba, urcă petrolul, ba, corectează petrolul. Acolo sunt toți ochii în momentul de față. Ați văzut că și Trump, în momentul ăsta despre care vom mai discuta în acest live, zice una, face alta, iară se răzgândește, iarăși zice una, ieri zice rău de NATO, ieri zice rău de Uniunea Europeană. Vom discuta și despre astea imediat după ce vedem ce se întâmplă cu
această dobândă de referință. Mergem pe Bitcoin, reacția ar putea să fie în primă fază una cât de cât decentă aici, e foarte posibil, dar depinde foarte mult de proiecțiile economice. Imediat le analizăm punct cu punct, ok? Bun, hai să vedem ce reacție avem aici de la BTC pe Coinbase. Mai avem un minut până când vom vedea dobânda de referință, da, este mai devreme, de obicei era la ora 9, țineți minte ora României, dar americanii au dat ceasul și de asta au dat ceasul, cred că înainte, înapoi, nici nu mai știm, și europenii dau undeva în martie la final. Deci cumva ați văzut că și bursa se deschide mai devreme, se închide mai devreme. Bun, imediat vedem aici ce se întâmplă, dacă se întâmplă ceva, dacă nu se întâmplă. Ar trebui să vedem din secundă în secundă. Dacă aveți înaintea mea rezultatele, dați-le pe chat, dar imediat, din secundă în secundă, vom vedea ce se întâmplă aici. Deci niciun fel de surpriză, Fed lasă dobânda de referință neschimbată, deci aici niciun fel de surpriză. Bitcoin pompează, după cum ziceam, prima reacție ar putea să fie bullish, pompează un pic, dar nu vă ambalați prea tare, ok? O să vorbim și despre volatilitatea așteptată la Bitcoin la această ședință imediat și despre restul piețelor financiare și toată prezentarea cap-coadă, despre inflație, despre șomaj, tot le vom lua la rând și desigur partea care ne-ar putea interesa. Vine recesiunea, nu vine recesiunea, deoarece urcă aurul, deoarece urcă petrolul și de ce nu e recesiunea aici, adică de ce piețele financiare clasice, S&P-ul, Nasdaq, cu toate, ne rezistă mai bine decât te-ai aștepta, inclusiv Bitcoin n-a mai avut o corecție după cum te-ai aștepta, nu? Pe acest conflict dintre Iran și Statele Unite, ok? Bun. Deci avem un mega pump pe Bitcoin, cred că a pompat un pic aici, câțiva dolari, putem să vedem din zona de 71.5 până regiunea de 71.9, mega pump aici în ceea ce înseamnă Bitcoin, nu neapărat, cel puțin nu momentan. Dar imediat o să analizăm, să vedem aici proiecțiile economice pe care imediat le caut eu. Da? Când găsesc proiecțiile economice, vedem și le analizăm aici și dot plotul imediat. Fed Economic Projections, dacă nu intru pe site la Fed și le vedem imediat. Ok, bun. Bun. Maintains projections for one rate cut in 2026. Deci proiecțiile în continuare sunt pentru o tăiere de dobândă în 2026 și asta ar putea să fie cât de cât bine. Imediat le caut și cineva probabil le va posta aici și le vom vedea. Imediat. 2 secunde. Dacă nu, o să încerc eu să le caut, să văd dacă le postează cineva. Aveți puțină răbdare până când le găsesc și apoi le putem analiza. Bun. Fed Economic Projections. March 2026. Bun. Summary of Economic Projections pe 18, uite aici ar trebui să fie imediat 18/2026, le vedem direct pe site-ul Fed, bun, deci direct după site-ul Fed de la mama natură, sursă, cum vrei să-i zici aici, da, se poate observa. Bun, facem așa, imediat, o să dau eu un snipping tool ca să putem și desena pe aceste proiecții economice, că ne-ar interesa să vedem, ok, ce se întâmplă aici și să putem să dăm și un zoom in un pic măcar. Bun, hai să analizăm, hai să vedem. Deci, change in real GDP, la proiecția din decembrie era 2,3, în momentul de față putem să vedem că este 2,4, foarte interesant, pare că Jerome Powell și comitetul lui consideră că nu e o problemă atât de mare economică cum te-ai aștepta în momentul de față și GDP-ul o să stea foarte bine aici. Bun. La unemployment rate surprinzător, da? Surprinzător se poate vedea că a rămas tot la 4,4, având în vedere că deja suntem la 4,4 pe rata șomajului aici. Deci surprinzător din punctul meu de vedere că nu e aici 4,6 pe anul 2026. Apoi ei văd 4,3 și 4,2, asta până în 2028 și aici ne uităm în mare parte la median, da? Bun. PCU, inflația, se poate vedea 2,7 și în decembrie proiecția era la 2,4. Cumva se așteaptă la o urcare pentru PCE aici și asta e interesant de văzut. Deoarece dacă se așteaptă la o urcare aici, de ce a rămas această proiecție cu o tăiere de dobândă în 2026? Nu? Și Jerome Powell ar putea să fie întrebat despre asta. Bun.
În Core PCE, inflația Core PCE 2,7 versus 2,5. Cumva, din nou, Fed-ul rămâne pe aceeași idee inflația. Va spune că inflația e tranzitorie sau nu, vom vedea imediat. Inflație, desigur, venită din tarife și acum din petrol, deoarece s-a blocat naiba din nou zona asta de petrol. O să am mai multe comentarii interesante acolo dacă rămâneți un pic până mai târziu. Bun? Și o să vă arăt unde aș vrea să construiesc o poziție short, poate mulți dintre voi știți deja. Bun, deci Federal Funds Rate putem să vedem 3,4, deci același lucru ca la ultima proiecție economică, nimic wow, la fel și pentru 2027, mai văd încă o tăiere de dobândă în 2027, deci una în 2026 și una în 2027, cel puțin așa îi citi momentan. Cu toate că Jerome Powell pleacă și vine Kevin Warsh, ok? Vine Kevin Warsh. Bun. Mai departe, hai să vedem aici la Central Tendency, dacă ne interesează și vedem ceva realist aici, 2,9, 3,6. A rămas la 3,6, ceea ce este ok la Central Tendency, da? Iar la range aici sunt aia care unii zic că să taie dobânda cu 15.000 de puncte de bază, unii zic că să nu se taie deloc. Da? Putem să vedem că aici am putea observa o schimbare și una cât de cât pozitivă sau negativă. Una pozitivă, deoarece 2,6, 3,6 față de decembrie care era 3,9. Păi era cineva care zicea, băi, trebuie să urcăm dobânda foarte puternic. Acum apare că acel cineva nu mai e atât de, să zicem, entuziasmat să mențină dobânda ridicată în 2026 și rămâne la 3,6, ok? Deci nu mai vede nici cel mai hawkish de la Fed, nici el nu mai vede o urcare de dobândă aici în 2026. Nici măcar în 2027 ai putea să faci caz, uite aici de o urcare de dobândă, cineva ar vrea o urcare de dobândă în 2027, ok? Bun, deci nimic relevant aici zice, nimic relevant, cam aceleași lucruri aici, 3,4, singura chestie care iese în evidență aici e de ce GDP-ul a rămas, să zicem, la 2,4, chiar a urcat aici, adică urcare, creștere economică 2,4 și de ce avem aici inflația care urcă, cele două de obicei se bat cap în cap și de ce avem aici dobânda de referință la același nivel, având în vedere că se așteaptă o urcare pe inflație. Și asta e întrebarea, plus că nu are niciun fel de sens dacă te uiți că și unemployment rate-ul rămâne la 4,4, deci care e logica? Asta zic, care e logica din aceste proiecții economică pe care o vedem aici? Nu prea mare și probabil și Jerome Powell o să zică cam același lucru. Bun, deci asta momentan. Dacă vă place live-ul ăsta, desigur puteți apăsa butonul de like. Mai avem aproximativ 25 de minute până vorbește Jerome Powell și putem trece prin acea prezentare pe care v-am făcut-o. Prețul Bitcoin putem să observăm că a urcat aici undeva spre 71,9 în momentul de față, poate undeva 72 ar putea urca pe termen scurt. Aici i-a plăcut să zicem, dar nu e nimic să zicem relevant, poate lumea să aștepta, nu știu, ca Fed-ul să fie mult mai hawkish. Dar pare că momentan este o neutralitate totală și cred că lui Jerome Powell îi se rupe cum ni se rupe și nouă în piețele financiare în ultima perioadă, ok? Bun, deci îi se rupe, zice, bă, nu mă interesează, oricum eu plec, mai am o singură ședință, papa, la revedere, spărați-vă cu Trump pe cap și cu petrolul și cu inflație și cu recesiunea și cu toate cele, ok? Bun. Bun. Hai să începem acum, să facem din nou prezentarea, dar de la început, da? Putem să vedem aici, chemați-vă soția, chemați-vă soțul, chemați-vă amanta, chemați-vă cățelul, chemați-vă purcelul, facem o lecție mică de economie aici la ce putem vedea și o să atingem și partea, desigur, cu petrolul și cu toate celelalte piețe financiare. Da, bun. Începem cu inflația. Jerome Powell vrea la 2%, iar comitetul lui Jerome Powell tot în zona de 2% vrea inflația. Momentan, după cum se poate observa destul de clar aici, nu este acolo, este într-o stagnare, da, în momentul de față, undeva la 2,4 CPI-ul simplu și CPI-ul core e în stagnare la 2,5. Acum, ziceam că această raportare de aici, din februarie pe februarie, da, deci din martie pe februarie, mulți se așteptau să fie una foarte bearish, având în vedere că petrolul deja a urcat la aproape $100, chiar a fost peste $100 câteva minute, ore la un moment dat, dacă țineți bine minte, da? Ce bine, nu s-a întâmplat asta. De ce? Păi te uiți cu o lună în urmă, deci nu avea niciun fel de impact atât de rapid cum ai fi crezut, da? Aici prețul petrolului. Vom vedea aici, să zicem, un impact mai mare pe inflație. Da, mulți analiști zic că dacă această strâmtoare Hormuz rămâne blocată o lună de zile, adică trece de luna martie, ai putea să vezi la următoarele citiri
un bump de 0,3-0,5 în ceea ce înseamnă inflația, adică ai putea să vezi 2,8-2,9, unii analizi zic că dacă 2 luni se blochează ai putea să vezi chiar 3% în ceea ce înseamnă această inflație CPI, da? La core vedem, deoarece după cum vedeți aici, corul e la 2, corul în momentul de față este la 2,5, da, în momentul ăsta și CPI-ul simplu e la 2,4. Dacă ne uităm aici, stagnare și în zona asta, o mică scădere și pe CPI-ul core, da? Și care e diferența dintre ele? Se poate observa că corul exclude prețul volatil al mâncării, al benzinei, motorinii și toate cele și taxele în general. Deci asta e mai apropiată de realitate. Adică dacă inflația, să zicem, CPI urcă atât de tare din cauza acelui petrol, e foarte posibil ca asta să nu aibă o urcare atât de mare. Iar corul cumva este mai important pentru Jerome Powell și PCE-ul e mai important. Acum, inflația reală, Trueflation, momentan ai putea să o vezi pe la 1,54 și BLS-ul a raportat undeva la 2,4 în momentul de față, după cum am văzut mai devreme. Deci inflația în continuare nu e o problemă, dar ar putea să fie. Știți ideea mea cu inflația? Chiar dacă petrolul se duce, rămâne peste $100, poate să facă o inflație pe termen scurt, pe termen lung vom intra în deflație și de fapt ăla va fi moartea și aia va fi, să zicem, recesiunea prin care o să trecem la un moment dat. Vorbim și despre recesiunea aia, deoarece știți foarte bine că din punctul meu de vedere eu am numit-o ultima recesiune și imediat vă explic de ce ultima recesiune, da? Când ajungem la partea respectivă, dacă ne așteptăm la o recesiune și când, da? Și de ce o numesc eu ultima recesiune. Bun. Mergem mai departe că mai avem aici de discutat, dar avem timp până când vine Jerome Powell în vreo 20 de minute putem trece până toată prezentarea. Șomajul, dacă ne uităm la șomajul din Statele Unite, ultima raportare 4,4. Deci inflația în continuare este stagnantă, dă șansa Fedului să lase dobânda de referință la același nivel, dar după cum ați văzut se așteaptă la o urcare în inflația PCE, da? Iar șomajul Fedul se așteaptă să rămână la același nivel. Astea sunt proiecțiile economice. Acum că Jerome Powell zice să ne spălăm cu ele pe cap, imediat vom vedea dacă asta este cazul sau nu. Bun, deci ultima raportare pentru șomaj 4,4 urcare aici de la 4,5 nu este corect, este de la 4,3, da? Și după cum putem să vedem aici 4,3, 4,4. Deci ștergeți cu buretele 4,5, ăsta o să-l corectez eu. O să-l corectez eu imediat când am timp, dar momentan rata șomajului 4,4 în care de 4,3, iar aici putem să vedem că din noiembrie a avut o corecție neașteptată de mulți, da? Iar ulterior acum pe februarie am văzut 4,4 unde o vede Fedul până la final de an. E cumva realist să rămână la 4,4? Nu, de ce? După cum ne-a zis și Jerome Powell, non-farm payrolls aici, câte locuri de muncă se adaugă în economia americană. Putem să vedem că ultima raportare pe februarie a fost de minus 92.000 și așteptarea era la 40-50.000 din câte țin o minte aici pentru așteptare. Deci a ratat rău de tot. Cei drept a pus aici la începutul anului se poate vedea 126.000 de locuri de muncă. De unde l-o fi găsit Trump? Nu știu, dar după cum se poate observa față de anul trecut în care aveam flow-uri pozitive, acum în sfârșit piața muncii is breaking, adică cedează și se poate observa o lună bună, o lună slabă, o lună bună, o lună slabă, o lună bună, o lună slabă, o lună bună, o lună slabă și după cum putem vedea, minus 140.000 în octombrie, 41.000 pe plus în noiembrie, minus 17.000 în decembrie, 126.000 în ianuarie și în februarie minus 92.000. Țineți cont că la ședința precedentă Jerome Powell ne zicea cumva că am aproximat greșit numerele pe ceea ce înseamnă adăugarea acestor joburi și ele sunt mai slabe decât se aștepta și asta s-a dovedit pentru că putem să observăm încă din nou de la raportare la raportare ăștia dau înapoi cifrele, adică anunță, nu știu, 126.000 pentru ianuarie, de fapt n-au fost 126.000, au fost minus 500.000 sau ceva de genul ăsta. Și Jerome Powell zicea că în continuare piața muncii se contractă aici. Dacă te uiți la asta și te uiți la inflație, îi zice da, ești pe drumul cel bun pentru tăieri de dobânzi, nu? Asta e drumul cel bun pentru tăieri de dobânzi, având în vedere că piața muncii în momentul de față e cum e, adică nu e prea grozavă, ok?
Iar șomajul și el este în urcare, inflația este stagnantă momentan, nu e la 2, dar e la 2,4, adică nu e departe. Dar problema vine imediat și ajungem și la ea. Piețele financiare, și asta este poza în momentul de față a piețelor financiare, ETH-ul mare lateral și ne enervează de atâta timp de ani de zile din 2021, mare lateral între zona de, o să faci caz, 1500 și zona de 4500 de dolari, da, cam mai este zona, poți să zici poate chiar 4800, se poate vedea aici cât a lateralul în momentul de față pentru ETH. Deci ETH este un trend lateral în diferență față de Bitcoin, care e un trend descendent. Cu toate că Bitcoin a avut un trend foarte agresiv macro și după cum vedem aici, ETH corecție, stagnare macro e laterală, iar Bitcoin corecție, tendru macro în schimbare. Asta e o întrebare aici în ceea ce înseamnă Bitcoin. Iar ai de ce să te legi, pentru că în momentul de față e sub 76, 74, cum vrei să zici, regiunea asta de aici foarte importantă și ai pus, în sfârșit la macro ai pus un minim în scădere, după cum se poate observa. Deci trendul este descendent, întrebarea e dacă s-a schimbat trendul macro și corectăm până în zona de sub 30.000 în ceea ce înseamnă Bitcoin aici. Discutăm când ajungem și pe grafic la Bitcoin dacă asta se va întâmpla sau de aici putem spera la un all-time high venit de nicăieri în 2026 care să sperie un pic zona, să zicem, bearish a pieței, care în momentul de față mulți așteaptă sub 50.000 pentru a acumula Bitcoin. V-am zis și teoria respectivă, dacă Bitcoin se va duce și va tranzacționa regiunile astea, e foarte posibil să stea un pic mai mult decât în cazurile precedente în regiunile astea de aici inferioare, mai ales dacă rovește și o recesiune. De ce? Pentru că recesiunea până acum a tot fost amânată. Știți foarte bine, se vorbește de recesiune, bării vinde în fiecare an că vine recesiunea și shortează în fiecare an că vine recesiunea. Bine, n-a venit. Am avut o perioadă de cooldown în 2022 când petrolul la fel urca foarte puternic, dar apoi piețele financiare clasice, inclusiv Bitcoin, a făcut all-time high. Deci n-a venit niciun fel de recesiune. Cei care strigau recesiune și criză din de 2021, 2022 n-au avut dreptate. În niciun caz. Dar aia se tot amână. Cea mai mare, desigur, a fost ultima pe care o știm în 2008, cea mai mare în 1928-32, în regiunea respectivă, Marea Depresie economică, dar, din nou, momentan nu ești în regiunea respectivă. Cu cât o amâni, ea o să fie și din ce în ce mai mare, nu? Că vine deodată și o să fie din ce în ce mai greu de trecut în timp, adică o să dureze mai mult. Bun, dar ajungem și la partea respectivă imediat, ok? Bun. Deci BTC trendul ți-l schimbă în momentul de față după ce la celelalte prezentări Bitcoin avea trend, acum nu mai are, iar ETH este stagnant în lateral. O altă diferență față de cazurile precedente în care și Bitcoin și ETH mergeau în același tandem, pare că aici avem o decuplare între cele două și aproximarea mea e că ea va continua din ce în ce mai mult în următorii ani între ETH și BTC și între BTC și altcoin-uri. Bun. Hai să vedem ce face și bursa. Bursa, ok, all-time high la început de an, dar probleme, trend macro, bull intact încă totuși, dar care e problema aici? Și v-am pus care este problema. Problema este că v-am pus aceste EMA-uri, asta e 21 EMA, linia roz pe care o vedeți aici. E foarte simplu de cele mai multe ori la macro să te uiți când vezi un trend macro. Da? Atâta timp cât îți ține 9-21 EMA, trend macro foarte bullish. Când îți sparge, trendul macro foarte bullish se transformă într-unul mai slab aici, iar retestul la 55 EMA este foarte probabil, după cum a făcut și Bitcoin. Cumva te întrebi aici, Bitcoin a fost înaintea trendului, după ce a făcut mutarea asta, nu v-am pus EMA-urile aici, dar vă arăt imediat, și pare că da, pare că a fost un pic înaintea trendului. Ce ți arată asta? Ți arată că și bottom-ul va fi cel mai probabil înaintea trendului aici. Dar la macro nu poți să faci caz de un bear în niciun caz, poți să faci caz de o corecție la nivel micro, la nivel intermediar în ceea ce înseamnă bursa aici, iar vedeți targetul vine undeva spre 6400-6500 și e foarte important pentru că săptămâna asta am încercat să urcăm peste regiunea asta și n-am reușit cumva. Da, încă ești într-un trend macro, dar pare că lucrurile nu mai arată de bine cât arătau în zonele astea când ai ieșit din regiunea asta și poți să observi ce s-a întâmplat aici, da? Ultima oară când ai închis sub 9.21 EMA, bam, te-ai dus și ai capitulat la 100 EMA direct spre 200, exact cum a făcut Bitcoin acum. Și poți să te gândești, ok, Bitcoin poate să facă aceeași mutare, ar putea, numai că aici macro era un pic diferit.
și pentru bursă eram în 2025 în regiunea asta și buyerii încă erau în control aici și pe bursă. Aici vom vedea dacă sunt în control. Dar din nou, același lucru poți să observi și aici când ți-a spart. În 2022 ți-a testat 55 EMA-ul. De obicei astea simple, ok? De obicei astea simple ca probabilitate. Probabilitatea bullish rămâne atâta timp cât menține 9,21 EMA. Sub scade aici și probabilitatea bullish. Asta nu înseamnă că trendul macro nu este intact, dar poți să vezi o corecție la nivel intermediar. La fel și la Nasdaq același lucru, dacă ne uităm aici, atent. Putem să vedem același lucru, ți-a ținut 9,21 EMA o perioadă lungă de timp, weak aici în regiunea asta și acum corectezi sub această zonă. De obicei testezi măcar 55 EMA, acum vine pe la 20 și un pic peste 23.000 în ceea ce înseamnă S&P-ul, în ceea ce înseamnă Nasdaq-ul aici. Da? La fel ca S&P, cu probleme termen scurt, dar trendul macro este intact, după cum se poate observa. Și vă zic imediat de ce depinde. Depinde de ce se va întâmpla cu prețul petrolului și cu războiul. De asta depinde perioada următoare și imediat ajungem și acolo. În cele dolarului în corecție și lateral aici, dolarul probabil se va tranzacționa mult mai jos, mai ales după ce se va termina acest conflict, deoarece am zis oricum Trump are nevoie de un dolar mai slab, nimic aici de văzut. ETH BTC lateral bounce, din nou și ăsta e un pic în discrepanță față de BTC aici, deoarece pare că ți-a pus un bottom în regiunea asta de 0,017, clar neconfirmat, confirmarea va veni când va face un nou high peste regiunea de 0,04 aici, ultima zonă, în range-ul ăsta, dar ulterior ești într-o regiune în care poți să zici ok, aici ar putea forma un bottom, dar în ce durată ți-l face, asta e greu de definit, ar putea să îți confirme în 2026 bottom-ul aici, da, absolut, și cam ceva de genul ăsta ar arăta. Rămân la aceeași idee în ceea ce înseamnă ETH, BTC și altcoins, probabil se vor tranzacționa mai diferit și nu chiar împreună în perioada următoare și în următorii ani, ok? Bun. Bun. Aurul parabolic, dar aceeași poveste aici. Putem să vedem cum arată și săgeata pe aur parabolic. A atins peste 5.000 și ăsta aici, măcar la o corecție la sub 4.800, probabil vom vedea. Oricum e deja la 4.887 care era un target. E posibil să vezi 4.500, 4.400 în ceea ce înseamnă aurul, având în vedere ce reacție a avut aici. Bun, ce mai avem aici de văzut? Argintul la fel și el corectiv, se poate vedea pe unde e target, undeva 50-60 de dolari. Da, 60 a zice, în prima fază 21 EMA, dar ulterior 55, îți arată ca un top aici destul de mare, ceea ce înseamnă argintul, având în vedere că n-am mai făcut asta de foarte, foarte mulți ani de zile. Bun. Astea sunt piețele. Ziceam aici, recesiunea. Ok, hai să vorbim un pic despre recesiune. Că macro începe să crape. Iar răspunsul este, da, începe să crape, dar întrebarea e de ce n-a crăpat. Și imediat vorbim și despre asta. Da? De ce începe să crape și la ce ne uitam în trecut? Aurul și argintul up. Nu numai că up, foarte up. Adică aurul a atins 5.000, argintul a atins peste 100. Astea sunt zone în care te uiți și zici, ok, știi ceva? E cam agresivă mutarea, cineva încearcă să poziționeze în regiunea respectivă. Totuși, v-am zis în legătură cu aurul, cu vreo 2-3 live-uri, că Statele Unite încearcă să facă repricing la aur după o lungă perioadă de timp. Cred că ultima oră a fost până 1972-73, dacă țin-o bine minte. De ce? Să-și plătească din datorie. Datoria care, apropo, a atins 39 de trilioane. Ați auzit bine, 39 de trilioane ieri, all-time high. Dacă e ceva la all-time high, este datoria Statelor Unite, care în continuare va merge. De ce? Bagă bani în continuare în acest război, după ce Trump ne-a zis că el nu va băga bani în acest război. Iată că până la urmă bagă bani în războaie în momentul de față. Da? Următoarea țintă este desigur Cuba. Petrolul aici up, deci petrolul up peste 100 și asta ar putea să fie cel care declanșează o posibilă recesiune dacă rămâne sus. Știți foarte bine, toate cazurile, inclusiv 2007-2008, când petrolul a urcat de recesiune, 1990, 1980 și tot așa, dacă le luați la rând, singurul caz în care n-a dus la o recesiune a fost 2022. Deci 2022, când petrolul a urcat agresiv, n-a dus la o recesiune. De ce? Pentru că s-a dezamorsat repede. Și asta e întrebarea aici. Se va dezamorsa repede această situație sau nu? Și de asta va depinde dacă o să crape de tot macro și piețele financiare sau nu. Ok? Bun. Reacția randamentelor, și asta e un lucru momentan care e încă stabil și n-a crăpat încă. Obligațiunile n-au crăpat. Yieldurile la obligațiuni și obligațiunile n-au crăpat încă e o încredere acolo, deci asta e diferit. Private credit, despre care am vorbit în live-urile precedente,
începe un pic să fie în panică, cu toate că nu e o piață atât de mare, 2-3 trilioane, dar ar putea aduce panică și un efect de domino, similar cum a adus în 2007-2008, dar pare că nu suntem acolo. Ați văzut și vă ziceam chiar și în update-ul pe care îl fac în fiecare săptămână, vă ziceam săptămâna trecută despre faptul că cei de la Blackstone în momentul de față nu pot da de mai mult de 10% din investițiile pe care oamenii le-au făcut în fondul lor, ceea ce din nou este un moment de panică. Private credit e în momentul de față un lucru hot, dar nu știu dacă va fi cel care va mișca, să zicem, acel lucru care ne va duce spre recesiune, ci mai repede petrolul de fapt este cheia aici în momentul de față și apoi restul se vor duce ca la domino, urmând de private credit și toate celelalte, randamentele și tot, ok? Bun, și piețele financiare. Bun, deci la recesiune mai avem ceva de adăugat aici, da, eu ziceam că următoarea recesiune, care nu pare că va veni neapărat acum, dar dacă Trump vrea să o forțeze pe bune și a făcut și el aici o chestie pe care poate nici el nu înțelege și imediat vom discuta după ședința lui Jerome Powell de ce naiba a atacat Trump Iranul, adică de ce, dacă te gândești logic, care ar fi, să zicem, lucrurile care l-ar fi făcut pe el să atace Iranul, cu toate că a zis că nu, da? Dar asta, dacă nu e rezolvată și Trump nu pleacă din Iran în următoarea lună, va fi o problemă destul de mare. Dar de ce ziceam că e posibil să fie ultima recesiune? Gândiți-vă că dacă vine o recesiune acum, ce se întâmplă de obicei într-o recesiune? Oamenii își pierd locurile de muncă, corect? Corect. Deja am văzut multe știri că oamenii au fost dați afară și vorbesc cu oamenii în fiecare zi sunt dați afară. Din finance și cei care lucrează, să zicem, în joburi corporate, nu neapărat în finance, peste tot, în marketing, în orice sunt disponibilizați în momentul de față, chiar și cei care lucrează la Amazon sunt disponibilizați, deoarece ăia momentan vor să livreze cu roboți în câțiva ani. Ok? Bun. Dar toate astea vor duce inevitabil ca oamenii să-și piardă locurile de muncă într-o recesiune, deoarece nu mai sunt bani și companiile taie în primul și în primul rând tai de acolo dacă vrei să salvezi compania, deoarece personalul îți pune cei mai mulți bani, îți scoate cei mai mulți bani din buzunar. Întrebarea este de ce aceste companii ar mai reangaja oamenii ăia după recesiune, având în vedere că pentru prima dată în istorie au inteligență artificială. De ce ar mai face-o? Și vă ziceam și asta acum 2 luni de zile, discutam același subiect și tot așa o numeam ultima criză, deoarece ce se întâmplă după? Asta este întrebarea. Dacă acele companii nu vor mai angaja oameni, până când AI-ul va ajunge să facă joburi, poate să dureze până în 2035. Ce se întâmplă în gap-ul ăsta în care toate aceste companii fac automatizări și nu mai vor să angajeze oameni? Păi te duci cu șomajul foarte sus, 10, unii ar zice 20, unii ar zice 50% la nivel planetar. Și atunci insert UBI, că altceva n-ai ce să faci, adică Universal Basic Income, care desigur este privit de mulți ca o teorie de conspirație. Multe au fost privite ca teorii de conspirație, dar eu cred că ăsta cu UBI-ul se va adeveri, mai ales dacă vine ultima recesiune, după cum o numesc eu. Pe urmă vom vedea ce naiba se va întâmpla, un reset, habar n-avem, vom vedea după cum va arăta, dacă monedele stabile vor fi cele care vor prelua, să zicem, lichiditatea planetară, ceea ce e foarte posibil să se întâmple într-o panică de genul respectiv, dacă vom avea monedele legate de aur sau de bitcoin sau de orice altceva, vom vedea, ok? Bun. Dar discutăm mai mult despre asta, discutăm mai mult despre ce se întâmplă cu prețul petrolului, da? Care momentan e spre zona de $100 și ar putea să creeze panică. Mai avem 3 minute, vorbește Jerome Powell, nu vă așteptați la multe lucruri de la Jerome, pentru că nu prea are ce să ne mai zică și oricum o să fie foarte sicterit. E sicterit oricum de toată situația cu Donald Trump, că l-a dat în judecată și vrea să-l bage la pârnaie. Da? Deci e foarte sicterit, nu cred că va spune mare lucru. Va fi întrebat despre petrol și acolo vom vedea și despre conflictul ăsta, dar probabil o să zică că nu se bagă neapărat și că probabil că va aduce ceva inflație dacă el va dura. Exact ce v-am zis și eu mai devreme. Dar asta este prezentarea. Desigur avem aici o așteptare
la grafice, dacă ne uităm un pic, volatilitate pe ETH plus minus 5%, se poate observa, asta putem aștepta, 5% aici, în jos ar fi 2075 și apoi 2304, am putea să vedem un retest la 2075, e foarte important, după această ședință, dacă mutarea pe Bitcoin și pe ETH e reală, ETH să ține 2000, Bitcoin să ține 70.000 și atunci da, we are on to the races, mai departe 78, 84 și tot așa pentru BTC și pentru ETH, la fel 69.1, 70.000, totuși 70.000 e un pic mai important, minus 3 plus 3% după această ședință am putea aștepta, iar de la S&P am putea aștepta minus 1 plus 1, mai repede minus 1, 6.594. Ok, bun, imediat caut eu ședința lui Jerome Powell, încercăm să avem și un alt tip de live în care să scriu măcar ce zice Jerome Powell, mi-am pregătit o tabletă aici imediat. Să vedem dacă merge. Dați și voi mai tare dacă nu se aude, deoarece de obicei la Fed se aude un pic mai încet de cele mai multe ori. Imediat. Federal Rezerve. Bun, ca să-l vedem pe Jerome. Bun. O să încerc să nu vorbesc prea tare. Deci dați voi dacă e mai tare. O să încerc să nu vorbesc prea tare. Ok, și o să încerc, desigur, să pun graficul Bitcoin, o să-l fac micuț și vedem dacă merge să scriu pe tabletă sau nu, imediat. O să ne uităm și o să vedem dacă ce e posibil, ce nu e posibil în ceea ce privește o reacție live scrisă. Ok, bun. Aici îl așteptăm pe Jerome Powell în continuare, cam așa ar trebui să arate setup-ul și ne uităm imediat. Uite-l pe Jerry. Ok. Oh, nu se aude, scuze. My colleagues and I remain squarely focused on achieving our dual mandate goals of maximum employment and stable prices for the benefit of the American people. The U.S. economy has been expanding at a solid pace. While job gains have remained low, the unemployment rate has been little changed in recent months, and inflation remains somewhat elevated. Today, the FOMC decided to leave our policy rate unchanged. We see the current stance of monetary policy as appropriate to promote progress toward our maximum employment and 2% inflation goals. The implications of developments in the Middle East for the U.S. economy are uncertain. We will remain attentive to risks to both sides of our dual mandate. And I'll have more to say about monetary policy after briefly reviewing economic developments. Available indicators suggest that economic activity has been expanding at a solid pace. Consumer spending has been resilient, and business fixed investment has continued to expand. In contrast, activity in the housing sector has remained weak. In our summary of economic projections, the median participant projects that real GDP will rise 2.4% this year and 2.3% next year, somewhat stronger than projected in December. In the labor market, the unemployment rate was 4.4% in February and has changed little since late last summer. Job gains have remained low. A good part of the slowing in the pace of job growth over the past year reflects a decline in the growth of the labor force due to lower immigration and labor force participation, though labor demand has clearly softened as well. Other indicators, including job openings, layoffs, hiring, and nominal wage growth, generally show little change in recent months. In our SEP, the median projection of the unemployment rate is 4.4% at the end of this year and edges down thereafter. Inflation has eased significantly from its highs in mid-2022, but remains somewhat elevated relative to our 2% longer-run goal. Estimates based on the Consumer Price Index and other data indicate that total PCE prices rose 2.8% over the 12 months ending in February, and that excluding the volatile food and energy categories, core PCE prices rose 3.0%. These elevated readings largely reflect inflation in the goods sector, which has been boosted by the effects of tariffs.
Near-term measures of inflation expectations have risen in recent weeks, likely reflecting the substantial rise in oil prices caused by the supply disruptions in the Middle East. Most measures of longer-term expectations remain consistent with our 2% inflation goal. The median projection in the SEP for total PCE inflation this year is 2.7% and 2.2% next year, a bit higher than projected in December. Our monetary policy actions are guided by our dual mandate to promote maximum employment and stable prices for the American people. At today's meeting, the committee decided to maintain the target range for the federal funds rate at 3.5% to 3.75%. From last September through December, we lowered our policy rate 0.75 percentage point, bringing it within a range of plausible estimates of neutral. This normalization of our policy stance should continue to help stabilize the labor market while allowing inflation to resume its downward trend toward 2%. But the implications of events in the Middle East for the U.S. economy are uncertain. In the near term, higher energy prices will push up overall inflation, but it is too soon to know the scope and duration of the potential effects on the economy. We will continue to monitor the risks to both sides of our mandate. We are well positioned to determine the extent and timing of additional adjustments to our policy rate based on the incoming data, the evolving outlook, and the balance of risks. In our SEP, FOMC participants wrote down their individual assessments of an appropriate path of the federal funds rate under what each participant judges to be the most likely scenario for the economy. The median participant projects that the appropriate level of the federal funds rate will be 3.4% at the end of this year and 3.1% at the end of next year, unchanged from December. As is always the case, these individual forecasts are subject to uncertainty, and they are not a committee plan or decision. Vă scriu pe tabletă ce zice. Monetary policy is not on a preset course, and we'll make our decisions on a meeting-by-meeting basis. To conclude, the Fed has been assigned two goals for monetary policy: maximum employment and stable prices. We remain committed to supporting maximum employment, bringing inflation sustainably to our 2% goal, and keeping longer-term inflation expectations well anchored. Our success in delivering on these goals matters to all Americans. We at the Fed will continue to do our jobs with objectivity, integrity, and a deep commitment to serve the American people. Thank you, and I look forward to your questions. Thank you. Colby Smith of the New York Times. There's been some debate about whether the Fed should look through the inflation that will come from higher oil prices stemming from the Middle East conflict. Is that the right approach at this juncture? And to what extent does the fact that inflation has been above target for roughly 5 years now influence the committee's thinking around this? So, first, let me say we're well aware of the performance of inflation over the last few years and how a series of shocks have interrupted progress that we've made over time, and that happened most recently with tariffs, and now there will be some effects on inflation coming forward. The thing that's really important that we see this year is progress on inflation through a reduction in goods inflation as the one-time effects on prices of tariffs go through the system, go through the economy. That's the main thing we're looking for going into this exercise. And we need to be seeing that to sort of understand that we actually are making progress, because on net we didn't make progress. And if you look at total core inflation, it's about 3%, and some big chunk of that, between 1/2 and 3/4, is actually tariffs. So we're looking for progress on that. The question of whether we look through the energy inflation doesn't really arise until we have kind of checked that box. It, of course, is kind of standard learning that you look through energy shocks, but that's always been dependent on inflation expectations remaining well anchored. And I think now it's also dependent on what you mentioned, which is that broader context of 5 years now of inflation above target. We have to keep all of those things in mind, and the question of looking through when it does arise will be one to approach not lightly, but in the context that you mentioned.
And just on the S&P, can you help us make sense of why there is still a bias to cut for most officials this year, despite the upward revision to headline and core inflation and the essentially unchanged forecast for growth Foarte and bună întrebarea. unemployment? De ce Just tai curious, dacă kind of inflația urcă? Ce ziceam what's și noi? the genesis behind the need? What's the need for the cut? Yeah, so, there are 19 people, and so 19 reasons, 19 individual submissions, and if you notice, the median didn't change, but there was actually some movement toward, a meaningful amount of movement toward fewer cuts by people. So 4 or 5 people went from 2 to 1, let's say, 2 cuts to 1 cut. And each person has individual, stories behind what they want to do. But essentially it is that, the forecast is that we will be making progress on inflation. Not as much as we had hoped, but some progress on inflation. It should come as we start to see in the middle of the year, progress on tariffs, going through once and then tariff inflation coming down. We should be seeing that. And, the rate forecast is conditional on the performance of the economy. So if we don't see that progress, then you won't see the rate cut. Thank you. Howard Schneider with Reuters. Just to follow up a little bit and to be clear, is the higher inflation penciled in here for 2026 solely the result of the oil shock or something else? So that's going to be part of it. But, that wouldn't be most of core, right? So the oil shock for sure shows up here. Some of that will be in core as well. But yes, but no, there's also just the feeling that we haven't seen, the progress that we had hoped for on core goods. And on tariffs and on the rest of it. So for whatever reason, people did write up their inflation forecast. That will certainly be tied to events in the Middle East and the price of oil, but it's also, I think, a reflection of the slow progress we've seen on tariffs, which we believe we will see. It's just a question of how long it takes for them to get all the way through the economy, and it just takes some time. Right. And is the lack of change in the SEPs, again, just to explicate this a little bit, more due to the expectation that the oil portion of this will pass through, or more out of concern that there is a potential blow to consumption and growth coming in the form of wealth effects with the stock market down, in the form of gas prices, diverting spending from other parts of the economy? So I didn't get the second part of your question. That consumers are going to be potentially diverting money to gasoline from other parts of the economy. There could be a growth shock or a redistribution of spending there that can hit consumption, wealth effects as well. I guess I'm wondering, is the rate forecast not changing because you think the oil shock is going to be temporary, or because you want to be sure you're positioned in case growth starts to slow? So the thing I really want to emphasize is that nobody knows. The economics effect could be bigger, they could be smaller, they could be much smaller or much bigger. We just don't know. So people are writing down something that seems to make sense to them, but have no conviction. To your point, if we have if we have a long period of much higher gas prices, that's going to weigh on consumption. That'll weigh on disposable personal income, and it'll weigh on consumption. But we don't know if that's going to happen. Something quite different than that. We might have much lower than expected pass-through. So people write down, this is one of those SEPs where a number of people mentioned if we were ever going to skip an SEP, this would be a good one, because we just don't know. So I wouldn't say there's a conviction that this is going to go through quickly or not quickly. It's just you got to write something down, and this is something that is that people wrote down. We don't debate how long. How do you do that? We wouldn't be able to debate what the length of or size of these effects would be. We just have to kind of make an individual statement. And also, what you've written down before you'll be reluctant to move too far away from that, just because you don't know. It's so unclear what the direction from this particular end will be. Meanwhile, the growth has been solid, and inflation, the overshoot is mainly from the goods and tariffs. And, the labor market is, the unemployment rate, of course, is little changed since September. You have a very, very low break-even rate, apparently, for new jobs, with little growth in either demand or supply. But the U.S. economy is doing
pretty well. It's just we don't know what the effects of this will be, and really no one does. Steve. Mr. Chair, in the past, the staff has suggested that higher oil prices, they have a hit to consumption, which Howard was talking about, but that's somewhat offset by increases to domestic production. I wonder if you could talk about that dynamic, especially to the extent that how much U.S. production is happening right now. So the first thing is there is, the original thinking, the long-standing thinking, put it that way, is that you do look through energy shocks. But as I mentioned, that's conditioned on inflation expectations and that kind of thing. So, sorry, your question was? What the staff is saying about, and has said in the past. Yeah. About So there'll be an offset. Offsets, yeah. So that's true. We have, we're a net exporter of energy, right? So any effects on employment and economic activity and spending would be offset to some extent by the fact that our oil companies will be more profitable and they may even do more drilling. If you ask oil companies about doing more drilling, though, they're going to want to see, a consistent rise in oil prices from where they were before the buildup for the war, and they're going to want to believe that that's going to be persistent for a fairly long time. So they're not sitting there waiting for oil to go over $70 a barrel, and then they're going to start drilling or whatever. They're going to make a reasoned, careful judgment that we're going to have higher oil prices for an extended period, meaningfully higher. So I wouldn't say there's much of that happening. Not much will be happening now, but some of that could happen over time if you see that. But so the net of the oil shock will still be some downward pressure on spending and employment and upward pressure on inflation, of course. And if I could just follow up on Colby's question, how much do you worry that, having looked through tariff inflation and inflation running above target, and looking through the oil price shock, would undermine the credibility of your commitment to the 2% target? We have to do our analysis and think these things through carefully, but of course that's on everyone's mind. We're well aware of the history, but you don't want to overreact to that. You want to make the best judgment you can based on the facts. I don't think we're going to let it color our decision-making more than is appropriate. It's more the thought that it's been 5 years, and we've actually had, we had the tariff shock, we had the pandemic, and now we have an energy shock of some size and duration. We don't know what that's going to be, actually. And, it's one of those things where it's a repeated set of things, and you worry that that's the kind of thing that can cause trouble for inflation expectations, and so we worry a lot about that, and we are very strongly committed to doing what it takes to keep inflation expectations anchored at 2%. And I think it's important that we do that. Very important. Nick. Nick Timmeros, Wall Street Journal. Chair Powell, you've described monetary policy as modestly restrictive. If the unemployment rate is roughly stable, inflation moving sideways in the high twos, with an ongoing overshoot in services and non-housing services, not just goods, and the economy doing fairly well, as you just outlined, what gives you confidence that inflation returns to target over the next couple of years? Okay. So I would say the rate is, you can characterize it as in the high end of neutral, or you can characterize it as perhaps mildly restrictive, even modestly restrictive. No one knows for sure, but it's in that range where it's somewhere around the borderline between restrictive and not. Remember that a big part of the disinflation we're looking for is just the runoff of when tariffs are put into place. Of course, what they do is they raise prices to some extent, to the extent those prices the tariffs are paid by consumers, on a one-time basis. And we're waiting for that process. It takes 8, 9, 10, 11 months, a year to go through the system, and we're waiting for the tariffs, which were put in place over the course of the middle part and later last year. We're waiting for that to go through the system, so that goods inflation will return closer to what it's always been. I mean, it used to be for many years it was negative, and then the year before tariffs came in, it was 0, and it's running at like 2% now. So. And so that's kind of goods inflation is running at 2%. So that's not coming
coming from standard Phillips curve restrictive policy. It's coming from the runoff of a one-time thing. We also think it's important, though, to keep policy either mildly restrictive or close to that, but not too restrictive because of the weakness in the downside risk in the labor market. We are balancing these two goals in a situation where the risks to the labor market are to the downside, which would call for lower rates, and the risks to inflation are to the upside, which would call for higher rates or not cutting anyway. So we're in a difficult situation, and we feel like our framework calls on us to balance the risks, and we feel like where we are now, which is kind of on that borderline, the higher borderline of restrictive versus not restrictive, we feel like that's the right place to be. Can I ask about core non-housing services, though? Because there are some people who think that it hasn't come down very much, if at all, over the past year. If wage growth has come down, if the labor market has loosened, why has non-housing services inflation maybe been slower to follow? That's a good question. It's frustrating. Non-housing services they basically moved sideways for a year. They're at the same level, and we do expect that they will come down. But it's a bunch of idiosyncratic things. But at the same time, that is one of the things we should be seeing, because to your point, the labor market is clearly not a source of inflationary pressures, and that should really matter for non-housing services, but we're not seeing progress there. So we do, what we expect for next year is what we want to see for this year, rather, is continued progress on housing services, finally seeing that, the goods inflation come back down because the one-time effects of tariffs are through, and then also get some help from non-housing services. That's what we'd like to see. But it's a good question why we didn't see much of that last year. Thanks, Chair Powell. Edward Lawrence with Fox Business. So in December, we saw employment numbers revised down to negative 17,000. January revised down. February posted a loss of 92,000. Is the employment side a far greater risk than the inflation side? Because we are seeing inflation, CPI is close to 2%. PCE has ticked down overall. It's really, I wouldn't say that. I wouldn't say that that's clear at all, that one is more at risk than the other. So you can point to the unemployment rate being stable, and, in a world where both supply and demand for workers have come down very, very sharply over the course of the past year due to immigration policy largely, a ratio is going to be a better thing to look at than job creation, for example. So, and the ratio is the unemployment rate, and it's been stable since September. So that tells you that. Inflation, you can. We're at 3.0% core. Inflation 2.8% headline. So we've been well above the 2%, that amount, whatever it is, 0.7, 0.8, or a full percentage point above 2% for some time. And that's a concern. We need to get back down to 2%, and we need to keep focused on that, even though we do now face some new inflation from energy. So I'd be hard-pressed to say that one of them is obviously more at risk than the other. And if I may, what happens if there's no Federal Reserve chairman confirmed on May 15th? Would you stay on? So if my successor is not confirmed by the end of my term as chair, I would serve as chair pro tem until he is confirmed. That is what the law calls for. That's what we've done on several occasions, including involving me, and it's what we're going to do in this situation. And while I'm at it, on the question whether I will leave while the investigation is ongoing, I have no intention of leaving the board until the investigation is well and truly over, with transparency and finality. And I would refer you to the statement that was in the Fed's brief that you all have seen, and I won't have anything more for you on that. On the question of whether I will then continue to serve as a governor after my term ends and after the investigation is over, I have not made that decision yet, and I will make that decision based on what I think is best for the institution and for the people we serve. Figuring you probably were going to set the dominoes off there, Edward. And I'm not going to have any more to say on those issues, by the way. Thank you very much. Claire Jones from the Financial Times. Băi, asta e huge. Nu vrea să plece până nu se încheie investigația din bordul Fed. Stă pe capul lui Trump.
Some people have said the first Gulf War and the Fed's response to that, where there was a focus on the growth risks, is the right parallel. To what extent would you agree with that, and to what extent do you think we're in a different place today? Thank you. You know, it's really hard to say until we see the situation, the actual situation. In some circumstances, that might be the right case. In fact, for example, if we do see the kinds of disinflationary progress that we expect to see due to tariffs that I mentioned, I think it's hard to say, and it will depend to some extent on the size and duration of the effects we're seeing on prices, and it will depend a lot on what we can see in inflation expectations. And just one follow-up, if I may, just on the BLS report that was mentioned briefly there. It doesn't seem from the projections or from the comments you've made today about the unemployment rate and focusing on that your view on the labour market story, to a large part being a supply-side story, has changed despite the quite negative number in February. Would that be the right take, and was there anyone else in the room who thought differently, and that the February jobs report was cause for concern? So I think you have to take the two together. You know, in a way, the January report was a positive surprise, and the February report was a negative surprise. If you put them together, you get something in the middle, and I think you have to really, as you do, I'm sure, realize there was a strike and there was weather, and that's about 80,000 of the negative effect total on the February report. Notwithstanding that, so what do you see if you take a step back overall? There are a number of indicators that suggest a degree of stability, but the thing that I think a good number of people on the committee are concerned about is just the very, very low level of job creation. If you adjust what has been the trend job creation over the past, let's say, 6 months, if you adjust that for what we think, our staff thinks, is the overstatement due to overcounting, effectively there's zero net job creation in the private sector. But actually that looks like that's about what the economy needs in terms of dealing with very, very low, non-existent really, growth in the labor force, which of course we've never had in our history. So you've got a sort of a zero employment growth equilibrium. Now that's balance, okay, but you know, I would say it does have a feel of downside risk, and it's not kind of a really comfortable balance. So you know, we look at that, we see it, we get it, and I mean everybody understands the arithmetic, and that's you can say the break even is zero, but nonetheless it's something we're watching carefully, and you know, are concerned about. But ultimately, though, you can argue that it's a consequence of deliberate policy, which is really the changes to immigration. That's the biggest factor there, and but nonetheless something we watch carefully. Andrew. Thanks, Chair Powell. The economy's experienced a series of supply shocks in the last few years, COVID, tariffs, 2 oil price shocks. Do you think that is bad luck, or has something changed in the world that makes supply shocks more common, and does the central bank need to start taking account of the risk of supply shocks as more? E ghinion că trecem prin toate șocurile astea? Ia, Jerome, spune-ne. We did go through a long period where the shocks were all demand shocks, and you know, so we've had a lot of practice thinking about supply shocks in the last 4 or 5 years for sure. And it's just a very different thing, and a much more difficult thing, because it does immediately raise the question of tension between the two parts of our mandate. But, you know, has the world changed? I mean, COVID is a one-time thing, right? This energy supply shock is a one-time thing. It's not because of some broad tendency or anything, I don't think. And you know, the oil shock with Ukraine was also a consequence of military action. So I don't know that the world has changed in a way that there'll be more supply shocks. But you know, people have written that paper and that speech a number of times. A number of people have tried to make the case that is the case. And in fact, we have seen more supply shocks in the last 5 years than we've seen in many years before that. It's a fact. Okay. You said last year that the Fed was reviewing its communication strategies, including the SEP, as part of its framework review. Whatever happened to that? And I have like 5 follow-ups to that, but you know, I guess, you know, what would you change about Fed communications if you had the time? Thanks. What happened about that was not much, and I'll tell you why. So
you know, we looked carefully at many aspects of the SEP and of our communications, and there weren't any ideas that had very broad support on the committee. And you don't want to make a change to your communications unless you have the committee behind that. So we didn't really make any changes on that. I had hoped that they had some things that I wanted to do, but they didn't attract broad support, and we'd already made all the changes we made to the framework. That was a critical thing. So we didn't. And, I wish we had been able to do some things, but we didn't. So maybe the next chair will take a look. I'm sure he will. Michael McKee from Bloomberg Television and Radio. The minutes show in January some members of the committee wanted to include a two-sided guidance on policy. Was that discussed today? And given the rise in the inflation expectations, how much support for a two-sided policy warning would there be? So it did come up today. The policy that the possibility, rather, that our next move might be an increase did come up at the meeting, as it did at the last meeting. The vast majority of participants don't see that as their base case, and of course we don't take things off the table. But you correctly characterized, what was in the minutes that several participants indicated, and something very much like that conversation did happen. What was your second question, though? I was just one question there, but follow-up would be, there are a lot of goods besides oil that are trapped in the Strait right now, and a lot of supply chains getting snarled. How much concern do you have about whether, if this becomes an inflation problem beyond just oil, whether there's anything you can do about it or would do about it, given the efficacies of monetary policy? You can worry about other commodities. You can worry about all of the ways that oil-related commodities go into manufacturing and that kind of thing. The truth is it's completely out of our hands, and we just, like everybody else, we have to just wait and see what happens. And it'll come down to how long, the current situation lasts, and then what are the effects on prices, and then how do consumers react and that kind of thing. Really, I wouldn't speculate in any way, and there's really not a lot we can do other than kind of watch and see. Maria Luisa. Afternoon, Chair Powell. Maria Luisa Capurro with Bloomberg News. I wanted to ask you, you've said longer-term measures of inflation expectations reflect confidence that the Fed will get back to its 2% goal, but there are some colleagues of yours who have pointed to higher dispersion in household service, in business services as well. So, and that they take as a signal that inflation expectations may be less sticky than in the past. I'm wondering if there was a discussion around that at this meeting across the committee, and what were the views of what is the state of inflation expectations and the risks from higher oil and gas prices. So at this meeting, I mean, a number of people mentioned and staff briefed on short-term expectations having moved up quite a lot for reasons we understand well. But long-term expectations, you can always find one that's troubling or some aspect of one that's troubling, but ultimately, right through this whole period, the overwhelming majority of the things we look to, including markets, including surveys of the public and also of forecasters, they've all been pretty solid on longer-term inflation expectations being right where they need to be, consistent with 2%. So that continues to be the case. We didn't have a lot of conversation about that. I think everyone does agree that we'll be watching those extremely carefully as we see the effects of the price increases come through from the conflict. And still on how the discussion went across the committee, before coming to this meeting, there were some members who were discussing the risks of a slowdown in growth and at a time of where inflation remains high. It really doesn't seem that most members are penciling in a slowdown in growth. No. But has there been any discussion of the risks of stagflation at this point? So people actually wrote up their growth forecast by a tenth, and I think that's probably to do with just growing confidence in productivity. But sorry, and your second question was just.
if there have been any discussions about the risk of stagflation scenario. Yeah, so as I mentioned, there's tension between the two goals, right? The upward risk for inflation and downward risk for employment. So, and that puts us in a different situation. You know, when we use the term stagflation, I always have to point out that was a 1970s term at a time when unemployment was in double figures and inflation was really high and the misery index was super high. Add them together, you get the misery index. And that's not the case right now. We actually have unemployment really close to longer run normal. And we have inflation that's, 1 percentage point above that. So calling that stagflation, it's not, I would reserve the term stagflation for, a much more serious set of circumstances. That is not the situation we're in. What we have is some tension between the goals, and we're trying to manage our way through it. It's a very difficult situation, but it's nothing like what they faced in the 1970s, and I reserve stagflation for that, the word for that period. Maybe that's just me. Thanks so much. Elizabeth Schulze with ABC News. President Trump says that oil prices and overall inflation will go down very rapidly as soon as the war ends. Do you agree with that? I don't have a forecast on that. When we're thinking about the impact on American households, as you know, they've been facing these higher prices for years. They've seen an almost $1 increase in gas. How worried are you about households, especially lower income families, being able to afford those price hikes? And should people be bracing for higher costs, including for food now? We don't know how big these effects are going to be, and I don't want to characterize them in any way. Of course, people are already seeing gas prices. Gas prices are up almost $1 a gallon. We hope that isn't for a long period of time, and of course people will feel that, but I don't want to speculate about what that might mean, because honestly that would sound like I have some idea of what's actually going to happen, and I don't think anybody really does. We're going to see how this works out, and I just would leave it at that. Victoria. Hi, Victoria Guido with Politico. I just wanted to ask, for purposes of the next meeting, how the Middle East war develops between now and then, how are you thinking about what might guide action at your next meeting? I mean, if we have oil prices, above $100 a barrel the entire time until the next meeting, is that going to change your wait and see stance? Like, what would lead you all to move, or are you on hold pretty indefinitely? We'll have to wait and see. I mean, we always say we're going to learn more by the next meeting, and usually we do, but in this case we're going to learn a lot, because we're going to learn 6 weeks to the day till the next meeting, and we're going to see whether what happens is it's going to be very important for the way the economy looks and the way the outlook evolves with what happens in the Middle East. That's going to be a big factor, and we'll know that then. I don't know how it's going to affect our thinking. I really don't. And we did talk about alternative scenarios a little bit, but it's just, I wouldn't bring that in here. It's very uncertain, and I just want to remember that we don't know, and we shouldn't assume it's going to be one thing or another. We're going to see. So is it a matter of you don't know how the situation itself is going to evolve, or even if things remain as they are, the economy could still remain relatively durable in face of them? Yeah, that's true too. No, I mean, the U.S. economy has just, made it's been strong through a whole bunch of challenges. I mean, if you go back to 2023, when we raised rates a lot in 22 and 23, and close to 100% of economists called for a recession, which didn't happen. In fact, 2023 was a really strong year. So the U.S. economy has really been just doing pretty well through a lot of significant challenges over the past few years. It's been amazing to see. And I don't know what's going to happen in the next intermeeting cycle, and I don't know what's going to happen in the Middle East. I wouldn't want to speculate. Hi, Chair Powell. Thanks for taking our questions. What makes you so certain that tariff-related price increases will be a one-time effect? I don't think we've seen you since the Supreme Court tariff decision, and it's pretty clear that
none of us know what the extent of the tariff shock will be as the administration moves to replace some of the tariffs that were overturned. So I suppose I'm curious, what would make you question this certainty that tariffs are going to be a one-time price effect? Well, I would not at all use the word certain about my views on that. I'm not certain. I'm uncertain. But just if you think about what it is, it's a one-time increase in the price of a good, right? And what inflation is ongoing increases in prices this year, next year, the year after. That's what inflation is. It's not a one-time price increase. There's a very, very big difference. The public doesn't really focus on that, but that's the difference. And tariffs should be in theory, unless they cause people to start expecting still more tariffs the next year and still more tariffs the next year, they should be a classic one-time thing. People say the same thing traditionally about an energy price spike, because traditionally prices go up and they come back down. And by the time monetary policy would react, it would be over. So I don't have tons of confidence on that. I think that the theory is probably right, but as usual, the time it takes to get all the way through the economy is just very uncertain. And we found that coming out of COVID, that the inflation did go away, and largely for the reasons we thought it would, but it took 2 years longer than we thought. So I think we have to be humble about knowing how long it will take for tariffs to go all the way through the economy. And so what we've been doing, as our staff's been doing, it's very interesting. They started off with just an estimate because there wasn't a real history, and then they've built, based on the history that they're seeing of tariffs coming through into prices, they can now have an arc. And for all the tariffs, they can say, well, so we have, I think, a slightly more confidence that we will see tariff inflation coming down, not prices, but you won't see further increases. And we should start seeing that more and more in the middle parts of the year. We do expect that. Now, you're also right, though, that the level of tariffs came down fairly meaningfully in the wake of the court decision. But the administration said they're going to get that rate right back up to where it was. So, and we assume that they'll do that over time. So that's how we think about it. Thank you. Chris Rugaber. Hi, thank you. Chris Rugaber at Associated Press. You talked about the shortcomings of the SCP in this environment. I wanted to ask about, or throw in an additional thing, which is the fact that it's happening before transition. Is there still some value, perhaps, in the public knowing what other Fed officials are thinking, the ones who will stay on for the rest of the year and beyond? And does that even handicap your successor in any way? Well, just in terms of having a whole committee expressing its views, is that something that locks them in for the rest of the year? No. We never. The SEP is never. People are more than happy to change their SEP dots. They're no way bound by them. It's your opinion at a moment in time, which can change based on events. Sometimes very quickly. So it never locks people in. People are more than happy to be proven wrong in either direction. And so I just think we do it. And, I mentioned this was a time when it's very hard to do it. During the pandemic, we actually took one meeting off, I think. But we don't like to do that just because it's hard to do. We should just keep doing it. But I just would say for this one, though, I think it's even more than usual good to take the forecast with a grain of salt, because subject to just very high levels of uncertainty. Hi, Chair Powell. Brian Chung with NBC News. So you mentioned at the beginning of this conversation that you're well aware of the history of inflation running above target. It seems like that might be what's underpinning the affordability problem that we're hearing a lot about on Main Street. Are there any signs to you that that's impacting the psychology of the consumer, especially given that they're a big driver of overall economic activity? I'm not sure what that's all about, but I'll tell you what I think and what we see in surveys, and that is, there were big price increases all around the world, by the way. Everywhere in countries like the United States had basically the same kind of thing. It was global inflation coming out of the pandemic, and everywhere people are feeling like they
real wages have been going up in the United States now for 3 years, roughly. But people are not feeling good about it yet, and it will take some years of positive real earning gains for people to feel good again, we think. But you're right. But when you talk to people, they do feel squeezed, and there are areas where prices are still going up, like insurance. Various different kinds of insurance are getting more and more expensive, and that's just catching up really from inflationary pressures that take a while to get to into the price. So we take it very seriously. We don't dismiss it at all. It's a very real thing from the standpoint of what people are experiencing, and what it does for us is makes us even more committed, if that's possible, to getting inflation back to 2% on a sustained basis. How does the Fed's independence play into the ability to address affordability? Well, independence is what allows us to do our jobs, and stable prices is half of our mandate. It's one of our 2 mandates, maximum employment being the other. I mean, look at every advanced economy that looks anything like the United States anywhere in the world, in a market economy, in a democracy, and you'll see, pretty much central bank independence that looks a lot like, in some cases, stronger than what we have. But it's critical that we have that so that we can do the things when we need to do them to preserve price stability. And it's an accepted standard practice, and I think has a lot of support, certainly in Congress, which is where our oversight is in Congress. And you see that among Democrats and Republicans in the House and the Senate. Hi, Chair Powell. Richard Escobedo at CBS News. Thanks for doing this. 2 questions. One, how high would oil prices and broader inflation have to go, and for how long, for the committee to consider hiking rates? And then secondly, diesel prices are rising faster than gas prices. How concerned are you that the increase in diesel might drive up food and goods prices and lead to broader inflation? Yeah, I'm not going to give you an example or specific answer on the first question. We're prepared to do what needs to be done, but I wouldn't want to hypothesize about what that might be. In terms of diesel prices. So your question there is, are we concerned about it? I mean, how concerned, and whether or not it will drive up, the cost of food and other goods that really rely on it to So I think it's a more general concern than that. It's diesel prices, because that's transportation of food and things like that. There are just lots of ways that oil and derivatives of oil get into the production and transportation of many, many things. So, and those, there are big effects in headline inflation, but things like that leak into core as well. And the effects may not be as big, but they're quite real, and they're material. So we are aware of that, and we're watching it. But we're right at the beginning of this, and we don't know how big we just don't know how big this will be and how long it lasts. It may or may not be something that really makes a big imprint on the U.S. economy. We're just going to have to wait and see. Thank you. Archie, for the last question. Thanks very much. Just to sort of stare into the future for a little bit, I was looking at the longer run bits of the SEP and noticed that the growth estimate had been revised up a good chunk from 1.8 to 2, and the kind of long-term Fed funds rate as well. It'd be great just to hear, is that AI productivity or what's going on there exactly? Yeah, I think it's just productivity. We actually started seeing meaningfully higher productivity some years ago, 4 years ago, 5 years ago, and that's not because of generative AI. We won't know for years what it's really due to, but it could be due to the kind of things that people did during the pandemic to economize and somehow become more productive because there was an incredible labor shortage. But I think economic forecasters are very skeptical of periods of high productivity because they're so rare and they're often revised away. And for many of us, I never thought I'd see this many years of really high productivity, and by the way, expect it to continue. And we haven't really started to see the effects of generative AI, and that should certainly contribute to that. So
It's quite unusual, and it's this is the higher productivity is the thing that allows incomes to rise over time, and so it's a great thing. Was that your question? Yeah, no, I was just curious what lay behind that. And just briefly on that as well to finish up, you hear the argument a lot, this is a sort of disinflationary story, and if you believe that productivity thing, that should also weigh down on inflation over time, maybe then kind of pull down where rates end up. Do you kind of agree with that line of thinking, or do you think that's not how you should think about where the rates I think you have to be cautious about that, in particular if you're talking about AI, about generative AI. So remember, in the short term, what's happening is we're building data centers everywhere, and that's actually putting pressure on all kinds of goods and services that go into building these things. So that's actually probably pushing inflation up at the margin. In addition, it probably raises the neutral rate. So in the near term, you're not looking at something that would immediately call for lower rates or that would be lowering inflation. Over time, though, sure, it can be if it's expanding potential output, which is what higher productivity does, then it actually can be. But I think it's an empirical question, because it's really is the demand growing faster or slower than the supply side? And I think we just don't know that answer ex ante going in. We'll just have to wait and see. Thank you very much. Ok. L-am ascultat pe Jerome Powell și ați fost aici martori la scrisul meu fenomenal pe tabletă. Data viitoare trebuie să fie mai ușor să scriem direct cu litere, deoarece e mai greu pe tabletă de scris și lumea să înțeleagă exact. Plus că nici scrisul meu nu e chiar extraordinar, ok? Plus că n-am mai scris de mână de ceva timp și pare că se vede. Dar cred că s-a înțeles, adică cumva teoria de bază și lucrurile pe care le-a zis Jerome Powell. N-a fost nimic super șocant, vă ziceam, o să fie întrebat despre petrol și dacă prețul petrolului va cumva afecta inflația și de-aia a scris că inflația va urca. A zis că poate să aibă un impact e one time, așa a zis, că impactul ar putea să fie doar o dată, la fel ca cel din tarife. Adică cel din tarife a zis la fel, o singură dată, dar nu știm cât va dura până când impactul de inflație pe tarife va trece prin economie. Poate să dureze mai puțin, poate să dureze mai mult, vom vedea. A zis că momentan nu vedem un impact atât de mare venită din zona respectivă de tarife. De ce? Păi multe dintre ele nu le-a ținut neapărat Donald Trump și pe unele le-a mai scos, iar le-a mai pus, cumva ele vor fi oricum declarate toate neconstituționale, deci vor fi ilegale, banii vor veni înapoi la companii, deci cumva e un dute vino în ceea ce privește inflația asta din tarife. Iar din petrol a mai fost întrebat dacă prețul petrolului rămâne, cât ar trebui să rămână prețul petrolului sus pentru a ne face griji. N-a vrut să răspundă, sau pentru a ridica dobânda de referință, sigur n-a vrut să răspundă, oricum sictirit, nu? Cum te așteptai să fie. Ce mi s-a părut interesant, din nou duelul dintre Jerome Powell și Donald Trump continuă. Trump i-a zis acum câteva zile, fă o ședință de urgență, taie dobânda înainte să vină acum la această ședință FOMC, iar acum Jerome Powell i-a răspuns, nu? I-a răspuns că va rămâne în comitetul Fed până când acea anchetă care a plecat, știi, de la Donald Trump pentru Jerome Powell să-l aresteze nu se va termina. Deci cumva rămâne un ghimpe în coasta lui, iar Trump, având în vedere că uite de la Trump, adică gândește-te și tu așa ușor. Deci Trump a vrut ca Jerome Powell să scadă dobânda și în același timp a făcut niște tarife, a pus niște tarife. Nu numai atât, a mai atacat și niște țări, nu numai atât, a blocat și strâmtoarea Hormuz, care 20% din petrol trece pe acolo și din gaze. Dacă, apropo, era o știre că niște zone din Qatar în care erau gaze, erau zăcăminte sau ce făceau ei acolo, a fost bombardată. Din nou, așteptați-vă la prețul gazului să urce. Deci, din nou, el vrea dobândă scăzută și au făcut niște tarife care au dus la inflație ca să nu scadă dobânda. L-a vrut pe Jerome Powell afară de la Rezerva Federală, l-a dat un judecată, dar acum omul stă. Numai ca să-i facă în sâc lui, pentru că n-a mai dat în judecată, rămân acolo un ghimpe în coada ta, nu la șefia Fed, dar în comitet, că oricum Jerome Powell va pleca. Deci asta mi se pare mai interesant decât ce a zis Jerome Powell până acum, că ceva mare lucru n-a zis în mare parte. A zis că inflația e sub control, se va întoarce la 2%, dar poate să mai dureze. A zis că nu vede mare lucru la nivel de urcări de dobânzi anul ăsta, deci putem sta liniștiți, cel puțin mai nimeni din comitetul lui nu, cu toate că au fost discuții
discuții, nimeni nu vede că va urca dobânda de referință, ceea ce probabil nu se va întâmpla, iar e îngrijorată piața muncii, cum suntem toți, că lucrurile de muncă nu se mai adaugă. Au fost întrebați și despre AI, dacă inteligența artificială creează deflație. Răspunsul a fost că pe termen scurt creează inflație, deoarece se bagă toți banii ăștia în data centers, în centrele astea de date pentru inteligența artificială, dar pe termen lung, da, ar putea crea un cadru de deflație, dar pe termen scurt nu vede neapărat că ar putea veni deflația masivă din zona respectivă, cu toate că, vezi, locurile de muncă nu se mai adaugă și dacă te lovește o recesiune, cum am zis mai devreme, ce se întâmplă mai departe, nu? Bun, da, cam asta a fost în mare parte conferința lui Jerome Powell, nimic relevant pentru următoarea ședință. A zis mordat, a zis dacă mai taie sau nu, ne-am jucat și 0 pe tabletă, deci n-a zis mare lucru și oricum nu ne așteptam să zică mare lucru. La întrebările importante l-a evitat din toate punctele de vedere. Mai Trump a zis că petrolul o să scadă și inflația o să scadă după ce se va termina războiul. Da, dar când se termină războiul? Asta e o întrebare și discutăm și despre asta, că am și o teorie acolo. Ați văzut pe Vladimir Putin azi că a venit și a zis că acest război nu trebuia să se întâmple și oricum a fost plecat pe o bază negativă. Adică de ce? Fără niciun fel de motiv. Deci Trump a atacat fără niciun fel de motiv, plus că un secretar de acolo, cyber security sau ce naiba era, ne uităm imediat, și-a dat demisia de la Trump. Tot pe aceeași bază, că n-a avut un motiv real. Eu v-am zis că oricum n-are neapărat un motiv real, dar imediat disecăm. De ce Trump a atacat Iranul? Imediat disecăm și partea asta și dacă poate să ține conflictul ăsta mai mult de o lună, că dacă ține mai mult de o lună, atunci da, facem acel bolovan, îl dă Sisif, l-a dus Sisif, Jerome Powell, fiind Sisif, da, imaginați-vă Jerome Powell Sisif, a dus bolovanul în spate, l-a dus, ei bine, vine Trump din vârful muntelui în care Sisif încerca să urce, bam, și dă un picior și se duce toată economia naiba și tot ce a lucrat Jerome Powell până acum să stabilizeze cât de cât economia, să duce papa sâmbetei dacă petrolul rămâne peste $100, Doamne, dacă se duce la 150, îți dai seama ce se va întâmpla. Ne dăm seama ce se va întâmpla și cu țările europene și cu toată economia europeană. Va fi dezastru total. Nu neapărat pentru Trump, că asta și zice el. Bă, nu ne interesează dacă strâmtoarea Hormuz e deblocată sau nu. Păi europenii ar trebui să intereseze. Deci Trump face războiul. Și pe urmă zice, bă, și ceva, până nu mă interesează să vină NATO, să vină Uniunea Europeană să deblocheze strâmtoarea Hormuz, că eu am și gaz, eu am și petrol, dau acolo drumul de la Venezuela, descurcați-vă, tată. Discutăm și despre NATO, deoarece ăsta e un mare risc. Și de ce credeți voi că toate țările astea din Uniunea Europeană se înarmează în momentul de față și toate sunt cu cuțitul în vene? Pentru că Trump ar putea în următoarea perioadă, că oricum e nemulțumit, ați văzut, NATO foarte nemulțumit, n-au vrut să mă ajute în conflictul ăsta, și multe țări ați văzut că nu, în afară de aia, desigur, România și încă câteva care l-au ajutat, dar restul nu, au zis nu venim, nu ne implicăm, nu toate cele, poate se răzgândesc în perioada viitoare și ar trebui, având în vedere că șeful NATO Rutte a zis, nu există fără Donald Trump și fără Statele Unite, nu există NATO. Deci da, a închis-o. Și asta ar putea să fie o mare problemă pentru țările europene dacă Trump și SUA se retrage din NATO. Imaginați-vă cine câștigă din nou. Desigur, domnul Vladimir Putin, despre care o să mai discutăm imediat. Bun. Mare puțin și face o lună. Trump s-a băgat în războiul ăsta. Păi da, ați văzut că nici nu mai știe pe ce planetă e nici ăsta. Da, acum cred că joacă cartea prostului. Nu? Că una zice, alta face. Pe urmă zice avem nevoie de NATO, pe urmă nu mai avem nevoie de NATO, că i-am testat. Deci cumva joacă cartea prostului. Că da, conflictul ăsta se termină, că de fapt iranienii sunt deștepți. Deci nu știi cu el. E foarte imprevizibil și pare că se duce spre Biden în momentul de față la gândire, cu toate că eu cred că face la mișto. Adică nu cred că asta crede el, cred că o face la mișto pentru că s-a băgat în chestia asta, a fost forțat, asta ca să înțeleg, a fost forțat să intre în chestia asta și acum nu știe cum naiba să iasă din ea și dă în stânga-dreapta, deoarece nu s-a așteptat neapărat atât de tare să facă ce au făcut iranienii, cu toate că, dai seama, au FBI, au CIA și probabil i-au zis, bă, nu te băga acolo, că au mai încercat și alții să se bage acolo și n-au reușit să facă mare lucru. E complicată regiunea respectiv, ok? Bun.
Acum ne spune Donald Trump că el s-a așteptat, domnule, la tot ce s-a întâmplat. Nu mai zic că a luat o raznă și a zis că el a prevăzut în cartea lui atentatul de la 11 septembrie. Sunt absolut convins că l-a prevăzut, nu e adevărat, asta ca să știți așa, dar dacă a prevăzut, pe urmă, peste 15 minute, tot la conferința de presă, vine și ne spune că nu se aștepta să atace Dubaiul Iranul. Nu te așteptai să atace Iranul Dubaiul? Incredibil, dar adevărat. Sau Qatarul? Incredibil, dar adevărat. Îți dai seama, asta este Trump. Deci, din nou, e pierdut total. Iar în România ați văzut că s-au schimbat polurile. Până acum, la început, toți analiștii îl tocau, îi dădeau tocană lui Trump. Băi, în fiecare analiști, dar mai ales cei care se numesc, nu știu, pro-europeni, habar n-am. Așa, bă, îl tocau pe Trump, era Trump în sus, Trump în jos, Trump e ăla cel mai rău, trebuie distrus, bla bla. Acum, când Trump a cerut ajutorul României și România a zis da, pentru că n-avea ce să zic, oricum, în afară de da, ce putea să zică România, indiferent cine era președinte. Dacă eram eu președinte, venea Trump și zicea, ce ziceam eu? Eu ziceam nu! Dați seama că nu puteam să zic asta în niciun caz, având în vedere că sunt contracte semnate. Dar toți acum, desigur, o dau invers, că nu, domnule, nu Trump, este Statele Unite ale Americii sunt cei care ne-au cerut ajutorul. Nu Donald Trump, păi cine e, mă, liderul suprem în momentul de față? Adică, înțelegi? Și acum oamenii ăștia îi caută lui Trump că, domnule, da, așa este, iranienii au avut motive să intre în Iran. Știm foarte bine că motivele nu erau prea multe, cum nu erau niciun Irak în trecut, dar s-a întâmplat. Nici Trump probabil nu vrea să intre în Iran, dar a fost forțat. De cine? De cei de pe lângă el, inclusiv Bibi Netanyahu, desigur, care acum are 5 degete de la mână, da, de cei de lângă, J.D. Vance, nu? Care știm foarte bine cine e în spatele lui și toate celelalte. Ați văzut că J.D. Vance a și dispărut. Apropo de asta, ați văzut că Iranul a zis de România, a zis că, domnule, să stea România cu minte, să nu se implice în războiul ăsta, că o să fie rău. Nu amenințare cu arme, ci că legală, politică, nu știu, ceva de genul ăsta. De când le-am dat noi bazele ale americanilor să vină acolo să-și alimenteze avioanele, bla bla bla. Și a zis România să stea cu minte că venim. Și mă gândeam, zic, băi, Nicușor Dan, mai bine, Nicușor Dan versus Ayatollahul, cum îl cheamă? Ziceți-mi, Khamenei, că tot Khamenei îl cheamă și pe ăsta. Apropo, ce a zis CIA și FBI-ul lui Trump și el a și vorbit despre asta la conferința de presă, țineți-vă bine, că acest Khamenei, care acum în momentul de față e și mai greu se mișcă, unii ar zice că este în comă, e și gay. Deci nu e nicio problemă cu oamenii gay, nu se înțeleagă greșit, dar zic așa. Deci Nicușor Dan versus Ayatollahul gay al Iranului. Ar fi, nu știu, de poveste din matricea scoasă, inventată, reinventată. România versus Iran 2026, ceva ce n-ai mai văzut. Acum seama că iranienii nu pot ajunge neapărat până în România atât de ușor, pentru că e scut de protecție în Turcia și avem și noi un la DVS-ul. Nu știm dacă merge sau nu, că n-a fost niciodată testat. Deci nu știm neapărat. Am mai văzut că au mai trecut niște drone, poate da, poate nu. Dar nu știm. Deci da, asta se mai întâmplă în lume, lumea a luat o razna de tot și pare că intrăm, nu știu, într-o chestie pe care era greu să ți-o imaginezi vreodată, de cum arată lumea, cum arată liderii planetari în momentul de față și ce se întâmplă, fără niciun fel de o idee, fără niciun fel de direcție, fără niciun fel de nimic. Înseamnă că piețele financiare ce să mai facă și ele, îți dai seama nimic ce poate să facă, având în vedere dezastru în care trăim în fiecare an și în fiecare an și în fiecare an, cu câte un eveniment pe care nu vezi, vine și bum, te lovește de undeva, bum, vine și te lovește de undeva. În ultimii 5 ani, să nu zic 6, au fost unii incredibili, adică unii au trăit cât 50, noi am mai zis, adică s-au întâmplat în ăștia 5 ani când s-a întâmplat din 1940 până în 1980, adică atât am trăit noi în 5 ani, atât de multe evenimente și lucruri neprevăzute, ok, s-au întâmplat. Bun. Da, și Putin zicea că, domnule, nu e bine ce a făcut Trump, că n-a avut niciun motiv să intre acolo, cum desigur și Putin a avut un super mega motiv să intre în Ucraina. Au zis că ea sunt naziști acolo și trebuie să deblocheze nazismul din Ucraina. Deci da, hoțul strigă hoțul în momentul de față și nu știu, am mai vorbit despre paralele, că mulți mi-atrăgeau în comentarii atenția că, domnule, rușii au atacat pentru că s-a extins NATO. Absolut, da, pentru că s-a extins NATO, dar asta arată cât de
fragilă ești ca țară, Rusia, dacă ăsta a fost singurul tău lucru pe care ai putut să-l faci, să ataci, în rest să faci altceva. Adică îți dai seama cât de slab arăți în momentul ăla. Dacă ăsta e singurul lucru pe care tu ai putut să-l faci, să intri într-un război în care ziceai că o operațiune specială pe care ziceai că o rezolvi în 3 săptămâni și au trecut câți ani de zile? 4. Și au trecut 4 ani de zile și încă ești în operațiunea specială și au murit peste 1 milion de ruși și peste 1 milion de ucraineni, ok? Bun. Bun. Deci asta zice Jerome Powell, nimic să zicem neașteptat aici, nimic super neașteptat, imediat discutăm și mergem și la piețele financiare, dar avem multe subiecte de discutat. Ne uităm pe e-gold aici, momentan încă nu este la 0, dar departe nu e. În Bitcoin reacția pe care o vedem, destul de slabă, imediat discutăm. Dacă ați citit update-ul pe care l-am făcut luni de la mine de pe site, vă ziceam, e foarte probabil să urcăm, targetul era undeva 76-78, nu l-a atins, dar mare atenție miercuri, unde văd o corecție. A venit corecția, acum discutăm imediat ce se poate întâmpla aici cu Bitcoin, dacă mai poate să testeze zona asta de 78, 80, 84, imediat din punctul meu de vedere, da, dar imediat discutăm. Trebuie foarte important Bitcoin, vă ziceam, și în update-ul de luni pe care l-am făcut și eu o să-l fac în fiecare luni pentru voi. Dar și în live-urile precedente că 70.000 e foarte important, mai ales după FOMC. Deci acum ai testul în momentul ăsta, adică a testat regiunea asta și acum vrem să vedem dacă 70.000 este suport sau nu. La fel și la Ether, care a avut o reacție destul de bună la 2363, unde era primul target, de fapt al doilea target, al treilea ar fi undeva în zonele astea de aici, la 2480, apoi 2600, dar te-ai lovit de prima, să zicem, rezistență mai importantă. Acum e foarte important și la Ether să țină 2000. 2000 măcar, hai că nu 2100, dar 2000, regiunea asta de aici. Ar fi desigur frumos să țină 2127, peste care a făcut breakout, range-ul ăsta de aici, un breakout destul de frumos. Volumele de sell nu sunt atât de mari în momentul ăsta, dar le analizăm pe toate în parte. Bun. Ce întrebări și ce subiecte vreți voi? Ok, asta e și partea voastră acum. Ce subiecte vreți să analizăm? Lăsați pe chat. Și uite, eu mă uit pe chat în momentul de față de la tot. De la subiecte geopolitice, de la subiecte economice, de la Jerome Powell, de la piețe financiare, tot ce vreți voi, putem discuta în momentul de față, lăsați pe chat. Aveți și butonul de like aici dacă n-ați făcut asta. Bun, cât putiniști în chat, dați drumul la Moscova. Nu știu ce sunt cu oamenii ăștia care au așa o idee bună despre Rusia. Probabil au uitat istoria și asta și ziceam cuiva în comentarii că poate nu știu istorie. Adică poate nu știu istoria României cu Rusia. Poate ar trebui să ducă să o citească. Băi, noi niciodată în mod real nu o să aparținem de zona respectivă. Ok? Adică să fim noi iubire între România și Rusia. Pentru că nu se poate istoric dacă te uiți și cât ne-au suprimat. Întrebați-vă bunicii, întrebați-vă părinții, întrebați pe cine vreți să întrebați. Cu toate că poate și părinții voștri uită. Că mulți zic, mamă, cât de mișto a fost în comunism. În niciun caz n-a fost mișto în comunism, probabil au uitat cât de rău a fost în comunism, ok? Și ce au făcut rușii și cât au furat rușii de la noi și ne-au omorât toți intelectualii, de-aia România s-a dezvoltat mai greu ulterior, ok? Deci orice ai zice și orice, nu pot să-i găsesc lui Putin, să zicem o chestie, un motiv să fiu pro-Putin că a intrat în Ucraina. Nu, niciun caz, trebuie să iasă naiba de acolo. Și apropo, dacă ia Ucraina, ce credeți că urmează? Moldova și apoi războiul mai extins. Și hai să vorbim despre asta. NATO. Cheia la Putin e NATO și uite cât câștigă în momentul de față Putin. Câștigă din câștigă că prețul petrolului urcă, deja i s-au dublat, triplat tot venitul în momentul de față. Și asta înseamnă că poate să ducă războiul ăsta mai departe. Pe de altă parte zice rău de Trump că a intrat în Iran așa, pentru că vrea să vândă arme. Nu, iranianul cine le vinde arme? Rușii le vinde arme, drone, chestii, aia le vând, ok? Bun. Până și ucrainienii vând acum la Qatar, la demență totală, dă seama. Deci acum Zelenski vine și dă lecții. Domnule, uitați, acestea sunt, vi le dăm, deci Ucraina care a cumpărat de la SUA, care a luat de la Uniunea Europeană, acum dă înapoi, dă Dubaiului ca să se apere cu drone. Înțelegi? Bun, deci da, revenim la Putin. Deci Putin câștigă și pe partea asta, câștigă și pe partea asta.
în momentul ăsta, ok, și ce ar vrea el, nu? Și care e visul lui umed? NATO să se rupă. Ăsta e visul lui umed și numai în contextul în care NATO se rupe și Doamne ferește să se întâmple asta, pentru că da, atunci urmează ceea ce n-am vrea cu toții să urmeze, un război extins european, ok? Iar europenii nu sunt pregătiți, se pregătesc, de ce? Fix pentru asta. Deja Rute, care îi zice lui Trump daddy, ok? Daddy, așa îi zice, îi zice tăticu. Rute, care e de aici de la mine din Olanda, a fost prim-ministru o lungă perioadă și mergea pe bicicletă și îl vedeam pe stradă, dar n-avea niciun fel de treabă, avea doi sepepiști lângă el pe bicicletă, mergea așa. Bun, a zis că nu se poate apăra Europa fără Statele Unite. Dacă le enervează mai tare pe Trump, că și Trump acum ați văzut că e foarte imprevizibil, nu e mult, adică la el nu e mult. Tarife, războaie, Cuba, alea, iese și din NATO. Singura chestie e că momentan e mai greu să ieși din NATO, pentru că trebuie votat în Congres, da? El ar vrea, cel mai probabil, nu știu că e atât de nebun sau nu, dar nu știi, poate îl testezi la un moment dat, știi? Bun, plus că alegerile midterm s-ar putea să le piardă ăsta, Trump, având în vedere ce a făcut până acum, cele din toamnă. Și atunci îți dai seama că șansele ca SUA să iasă din NATO sunt mai mici. Dar ăla ar fi, să zicem, riscul major. SUA să iasă din NATO sau să se retragă cu sprijin pentru țările din NATO, pentru că Trump a mai zis, eu nici nu trebuia să susțin în momentul de față, dar nu trebuia să susțin în momentul de față ce se întâmplă în Ucraina. Că nu-mi pasă neapărat. Bun, hai să vedem. Ce vreți voi să vorbim? Bun, ai fost acolo în comunism? Nu am fost acolo în comunism, am născut în 92, dar asta nu înseamnă că nu știu istorie. Știu absolut istorie, au fost lucruri și bune în comunism și lucruri și rele în comunism, dar mai mult rele în comunism. Și n-aș vrea să trăiesc în comunism și nici măcar n-aș vrea să trăiesc în Rusia, nici măcar n-aș vrea să trăiesc în China, ok? Vreodată la modul real sau în țările în care libertatea asta pe care o mai avem pe aici până Europa, cât de cât, că nu e totală, în niciun caz nu există și nu a existat niciodată, e cam se duce. Ai văzut ce s-a întâmplat în Dubai. Da? Libertate, taxe zero până când a căzut racheta. Pe urmă n-a mai fost același lucru. Bun. Dar japonezii pot să aibă o relație de iubire cu SUA? Absolut, da. Absolut, japonezii pot să aibă pentru că i-au bombardat atunci, știți foarte bine că le-au dat bomba alea în Nagasaki și Hiroshima, dar pe urmă i-au și ajutat să se ridice economic, dar și la nivel de tehnologie. Deci se poate. Pe noi cu ce ne-au ajutat rușii după? Spuneți-mi voi cu ce ne-au ajutat rușii după. Dacă ne-au ajutat cu ceva, cu ce ne-au ajutat? Spuneți pe cea dacă ne-au ajutat. Bun. Corect, când bunica mea, cânta bunica mea niște cântece de zburlea pe pielea pe tine, povești despre când veneau rușii peste ei, da, și violau, furau, luau tot și purjoleau tot. Bun, Putin nu are viață lungă acum după ce le-a tăiat internetul la populime. Nu știu dacă are sau nu, ați văzut că rușii sunt un pic mai diferiți ei ca și nație, nu am nimic cu rușii, în mare parte am ceva cu leadership-ul rusesc. Bun. Cum vezi că va continua 2026 să facem și noi horoscopul nostru pentru acțiuni și criptomonede, zice Ramona? Păi, dacă cineva, să zicem, are o idee bună, poți să te uiți pe orice, dar după cum vezi cât de mare instabilitate e la nivel geopolitic, e foarte greu să preconizezi ce se întâmplă peste o săptămână. Adică e foarte greu. Ce rămâne este volatilitatea. Asta va continua în 2026, volatilitate mare. Până Trump va pleca, vedem cine vine în locul lui. Sperăm să nu fie cineva mai rău ca Trump și discutăm mai aproape de momentul ăla așa. Cine ar putea să fie? Uite, Rubio ar putea să fie mai bun, mai echilibrat. J.D. Vance ar putea să fie mai rău, de exemplu, decât Trump în multe posibilități. Sau un democrat, vom vedea dacă un democrat are șanse. Criptoul devine un refugiu real pentru capital sau încă extrem de vulnerabil șocurile geopolitice? Absolut că devine un refugiu, dar nu neapărat doar Bitcoin, ci ați văzut că monedele stabile. Vorbeam de Dubai. Dubai, care acum real estate-ul din Dubai a scăzut, nu neapărat la modul real, că nimeni nu vrea încă să vândă atât de mult în panică, cu toate că sunt anumite prețuri care sunt între minus 15 și minus 20%, dar depinde de deal-uri. Deal-urile în momentul de față se fac mai mult OTC, ca să nu impactezi piața. Okay?
Dar ați văzut acolo în Dubai că în momentul când au vrut să plece bogații cu banii de acolo, nu prea aveau cum, că le mai bloca contul, unii poate aveau cash, toate cele. Și era greu să pleci cu banii de acolo. Instant multe conturi au fost blocate bancare și atunci băgau în USDC, băgau în USDT, băgau în Bitcoin, da? Și pe urmă plecau din țară. Ați văzut și povestea aia cu 2 români, ce parcă, care au venit în Dubai pe aeroport, dacă n-ați văzut-o, vă arăt imediat, e ceva incredibil, așa, cu 3 milioane de euro. 3 milioane de euro. Bine, cred că erau dirhami sau ceva de genul ăsta, dar în final mai aveau niște brățări, mai aveau niște chestiuțe, în total 3 milioane și credeau că o să treacă pe la graniță cu 3 milioane, ok? Bun. Ei credeau că România sunt ca în alte țări în care te lasă să intri pentru că să folosești banii pentru a crește economia. Nu mai e România aia în niciun caz. Da? Acum România ține din Uniunea Europeană. La fel, când am intrat cu un ceas din Elveția, pe care sigur l-am cumpărat cu bani, m-a oprit, dar nu România, în Olanda. Dar în Olanda e cum e. Da, asta zic, când e momentul ăla, cripto devine un refugiu pentru aceste persoane, iar USDC-ul chiar se vindea cu 10-15, încă se vinde 10-15-20% peste preț. De la indieni, mulți chinezi care fac acolo bișniță în momentul de față și se asumă riscul respectiv, luând cu 15-20% mai mult și duc cu 15-20% mai puțin, numai ca să scapi naiba cu banii pe care ai, să-i bagi și să pleci, știi, mai departe. Pentru că nu prea mai ai acces acolo la nimic în momentul ăsta, din ce am înțeles. Mulți, desigur, influencerii sunt împărțiți. Unii zic că e bine în Dubai, că nu se întâmplă nimic, unii zic că este rău. Adevărul e la mijloc, dar e mai mult rău, având în vedere că vezi numai poze și numai videouri în care, da, există acel stres major. Acum, aș va mai reveni Dubaiul vreodată? Probabil că da, dar va dura ceva timp, nu e de termen scurt, e un fel de cum a fost în cripto în trecut, când încrederea, și acum e în momentul de față în cripto, dar nu e mai trecut prin ciclurile astea, dar așa poți să o privești. Când încrederea în chestia respectivă scade, din diferite motive, ok? Foarte greu să reîncepi să ai încredere într-o chestie, ok? E foarte greu și durează, adică e un proces mai larg. De asta cred că e doar în început al acestor corecții pe imobiliare, probabil vor continua, poate nu la 80%, dar la 50% ar putea ajunge în următorii ani. Pe zona de Dubai, dacă mai ales continuă și nu se încheie cu ceva, să zicem, super favorabil, atunci da, probabil regiunea se va stabiliza, dar bogații nu se vor întoarce în Dubai, pentru că odată ce le-ai spulberat încrederea, nu? Încrederea era că taxe zero, siguranță, încredere, toate cele. Acum nu mai e același lucru, nu? Pentru că ai văzut că nu poți să-ți retragi banii de acolo în momente de genul ăsta, deci nu mai e același lucru și o să fie greu din nou să poți să atragi oamenii pe același principiu, că asta vindea Dubaiul. Nu mai poate să vândă asta momentan. Ce o să vândă? Asta e întrebarea, având în vedere că e în deșert. Deci va reveni la un moment dat, da, dar poate să dureze mult. De asta, dacă vreți să cumpărați real estate în Dubai, faceți cu gândul pe termen lung, cum ați cumpăra Bitcoin în bear market, de exemplu, și așteptați câțiva ani de zile, da? Cam ceva de genul ăsta ar fi. Nu știu, nu m-am aruncat în Dubai niciodată, nu mi-a plăcut, v-am zis. Dan pe burse și BTC, imediat ne uităm la Dan pe burse și BTC, se poate observa aici, ETH, picaj pe ore pe verde, după cum se poate vedea, deci nu e un mare picaj, cel puțin momentan. Dar hai să vedem ce mai vreți să mai discutăm. Îl închidem aici pe Jerome Powell și facem așa. Ce mai vreți să mai discutăm? Bun, eu locuiesc în Dubai, dar am ales să vin în RAW acum. Trageți singur concluzia dacă e bine sau nu. Corect, Ciprian. Păi în final ce este, să zicem, lucrul ăla la care ții cel mai mult? La viață, nu? Nu știi ce se întâmplă, având în vedere că situația escaladează de la zi la zi. Deci mai bine pleci și rămâi în viață decât să rămâi acolo și na. Bun. Da, nu mă înțelegi greșit, nu zic ceva de rău de oamenii care s-au dus în Dubai. Înțeleg de ce s-au dus. Taxe mai mici, poate un loc de muncă, poate una, poate alta. Nu e asta problema, dar uite riscul, ok? La fel și în Cipru, să știți că este un risc. Știți în ce zonă este Cipru? Ia vedem dacă știți. Știți ce conflicte pot să aprinde acolo cu Turcia și cu zona respectivă? Deci da, asta e. Când te duci într-o zonă de genul ăsta, măcar Cipru este Uniunea Europeană, și poți să zici că este în UE, e în zona asta de aici. Dar nu înseamnă neapărat că e atât de protejată de regiunea respectivă, care și asta ar putea aprinde la un moment dat, ok? Bun, Malta, de exemplu, pare mai safe. Malta, frumos, cald, toate astea, o insuliță, dar te plictisești pe ea. Asta e.
Dar măcar e în UE și e mai safe cât de cât. Sau nu știu, Liechtenstein sau Elveția pentru cine își permite. Sau nu știu, Olanda dacă vrei să plătești ceva taxe și vrei să fii, să zicem, un ton cu lumea. Eu n-am problemă să plătesc taxe, n-am avut niciodată. Bun. Bun, hai să vedem aici. Dar ce părere de argint? S-a dus mutarea. Apropo, n-am atins toate graficele în prezentare. Hai să vedem dacă o mai găsesc, să vă arăt ceva. Dacă tot ați rămas până aici. Mai erau niște grafice pe aici, pe undeva. Imediat. Aici, bun, la mai multe grafice. La mai multe grafice, astea erau importante. Nu neapărat TLT-ul, care ar putea să facă asta până la o recesiune masivă, ci grâul și porumbul. Acum, gândiți-vă voi logic, și v-am zis-o și în live-urile precedente sau videourile precedente. A pompat petrolul la cer, a pompat argintul la cer, a pompat Bitcoin la cer, s-a dus la 126.000. A pompat petrolul, nu știu dacă a pompat petrolul. Ce ar mai putea pompa, nu? Că pare că merg toate la rând. Păi în caz de o recesiune mai mare și de o foamete mai globală așa, păi ai putea să te gândești că ăsta ar fi play-ul tău aici, grâu, ok, grâu, care, ăsta e upside-ul, upside-ul înapoi în range-urile astea între 1348 și 1850 din regiunea asta de aici. Deci dacă vrei, asta e, construiești o poziție între 605 și 421 în ceea ce privește grâul aici. Și desigur porumbul, nu? Porumbul aici 462. Apoi ce pariezi aici? Pariezi că o să vină o criză de aia de-a lui Georgescu, apă, hrană, energie. În apă, hrană, energie, atunci da, grâu și porumbul vor urca foarte mult și altele care țin de zona asta vor urca foarte mult. E o probabilitate bună? Absolut, până în 2030 e o probabilitate foarte bună să vezi grâu și porumbul din nou la stele. Dar din nou, astea sunt play-uri pe care le construiești pe termen mai median, lung, la fel ca la argintul și cu aurul. Erați aici pe live când vorbeam, băi, reacumulare macro, ce arată foarte bine. Urmează un breakout pentru argint și pentru aur, dar a durat. Asta eram în 2022. A durat până în 2025, deci a durat 2-3 ani de zile până când a venit ideea respectivă de urcare. La fel și aici. Și TLT-ul, desigur. Deci TLT, grâu, porumb, ar putea să fie chestiile alea pe care poți să te uiți la ele, să zici ok, sunt într-o regiune macro de acumulare și în câțiva ani ar putea pompa, similar cum a pompat petrol aici. Și desigur mai e Ethereum care, așa cum e, stă în lateral de atâta timp, da, și ne face peri albi, dar la un moment dat dacă a pompat petrolul și poți să faci caz că acest Ethereum e într-un fel petrol digital în combinație cu Nasdaq digital și toate cele, ok, va avea aceeași reacție la un moment dat. Da, poate să dureze aceste play-uri, important e să vezi play-ul, să vezi de ce vrei să intri în play-ul respectiv și apoi să le execuți în tăcere. Ușor, poziționare, ușor. Și apoi când se întâmplă play-ul tău, să poți să faci profitabilitate. Algoritmele n-au pompat. Da, algoritmele n-au pompat. Și multe dintre ele nu vor pompa, dar unele da. Și am mai explicat. Când va veni altcoin season-ul, va fi diferit față de ciclurile precedente și va fi unul mai sustenabil. Un altcoin season mai sustenabil, da, ați auzit bine. În care prețurile vor urca, dar nu vor mai coborî 98% de data asta, ci vor urca pentru că vor urca din utilitate. Ok? În momentul ăla. Deci va veni, când va veni altcoin season, va veni utility altcoin season. Și atunci utility altcoin season, ăla nu va fi similar cum au fost celelalte, venite din nimic, adică doar dintr-un hype. Ok, bun. Cum se cumpără grâu și porumb? Simplu, cumperi grâu și porumb. Cred că pe eToro poți să te uiți dacă ai, dar ai și pe, cel mai probabil pe exchange-urile de cripto, nu m-am uitat să văd, pe BingX sau pe altele ai putea încerca să vezi. De exemplu, eu încerc să shortez pe petrolul pe BingX. Și am un short pe la 110, 1, vreau mai multe, până în 150 poți să rezist și poți să rezist o perioadă lungă. Apropo, pentru amatorii de short pe petrol, că poate ați auzit, Daniel Niță vrea să shorteze petrolul peste 110. Ok, bun, da, dar poate ce n-auziți este că nu shortez petrolul cu leverage mai mare de X1, adică 1X leverage, plus că vreau să-mi construiesc poziția până în 150 și plus că pot să o țin o perioadă mai lungă, în caz că petrolul rămâne o perioadă mai lungă. Pe ce pariez în momentul când vreau să iau un short pe petrol când urcă peste 100, 110, 120 în zonele alea? Pariez că nu poate să rămână o lungă perioadă peste regiunea respectivă, că poate să rămână 2 luni, 3 luni, bă, da, o lungă perioadă nu poate să rămână peste zona aia, ok? Pe asta pariez când construiești o poziție de short ușor, ok? Ușor.
în zonele superioare. Și pe asta pariez eu în ceea ce privește petrolul. Vom vedea dacă o să-mi intre poziția sau nu în regiunea respectivă și apoi dacă mai adaug la ea mai sus, adică la 120, 125 și mai sus după dacă îmi dă posibilitatea. Acum, cu petrolul, e o chestie interesantă. Petrolul, știți, poate mulți dintre voi ați fost în piețele financiare în 2020. Dacă ați fost, probabil știți că petrolul s-a dus la negativ pe futures, adică a fost minus nu știu cât. Petrolul s-a dus pe minus pe futures. Pe petrolul normal a fost, nu știu, 5, 6, 4 dolari, ceva de genul ăsta pe futures, pentru că nu putea acolo să vină de tare în care nu se putea duce, nu mai aveai baie, s-a dus negativ. De ce? Aveai supply de petrol, dar nu aveai consum în momentul ăla, ok? Și de-aia, adică aveai supply, oamenii stăteau în casă, erau benzinăriile pline, petrol, benzină, motorină, ce vrei tu, dar nu era nimeni să-l bage. Și stăteau ăia cu supply acolo. Când stăteau cu supply și nu era cerere, îți dai seama că prețul pica. Asta era ideea pieței, de asta pica. Nu înseamnă că impactul era imediat la pompă sau în alte zone, că dacă a picat la negativ, nu înseamnă că te-ai dus și iei benzină gratis, nu? Bun. Acum avem un invers a ce s-a întâmplat în COVID. Absolut este un invers în momentul de față, având în vedere că strâmtoarea Hormuz este blocată, nu mai ai prea mult supply, adică în momentul ăsta nu mai ajunge la tine, nu mai ajunge în Rotterdam, nu mai ajunge în Frankfurt, nu mai ajunge în toate zonele astea supply-ul de petrol, se blochează în strâmtoarea Hormuz, că n-au ăia curaj să treacă pe acolo pentru că pun iranienii și cu huiții ăștia din zona respectivă pun mine, ok, și nu mai trece nicio navă. Am văzut că Trump vrea să ducă el, nu neapărat el, ci Statele Unite, să escorteze navele respective. Vedem cum se termină, așa, dar când n-ai prea mult supply, ok, și ai cerere, pentru că e cerere, vedem că economia bubuie, e cerere, atunci ai un efect invers, adică prețul îți urcă, cerere și ofertă. Acum, de ce urcă atât de repede? Panica. Și în continuare te întreb de ce prețurile nu sunt mai sus în momentul ăsta. Pentru că există încă din supply-ul vechi, ok? De asta multe benzinării, multe deja au ridicat prețurile înainte, dar nu la modul ăla în care nu mai am petrol deloc, nu mai ajunge nimic, nu mai e nimic și atunci trebuie să ducem prețul și mai sus. Poți să ajungi într-o zonă de genul ăla în care benzina să fie 20 de lei, de exemplu în România, absolut poți, dacă durează mai mult de 3 luni și atunci da, s-ar dubla, poate chiar 2 luni, 3 luni dacă durează și nu ajunge nici un petrol în zona asta europeană, da, ar fi nasol. Și cum a zis Trump, pe el nu-l interesează pentru că el are petrol. Și în țările europene trebuie să vină și l-ați văzut pe Macron. Fanchon s-a dus și pe urma. Bun, chiar dacă s-a dus, vezi, să-l ajute pe Trump a zis că aia ce contează, că oricum mandatul lui expiră și nu mai e președinte în Franța și nu-i convine lui Trump nimic în momentul de față. Bun. Ce poți să-mi spui despre euro-USD? Ce se va întâmpla cu el? Pe termen scurt ai putea să vezi o aproximare de la DXY și asta însemna o apreciere a dolarului. Pe termen median lung, și asta termen median lung înseamnă median 6 luni, lung până la 2 ani, probabil vei vedea o scădere în această paritate, adică vei vedea scăderea dolarului și o apreciere a euro. Ok? Un lucru important care s-a întâmplat, ați văzut că Lagarde în sfârșit a făcut acea companie Euro Inc. Sau ceva de genul ăsta. O companie pe care poți să o faci online în 24-48 de ore. Asta și în România? Oare? Vom vedea. Și cumva poți să faci business în toată Europa, în toate țările din Uniunea Europeană. Și deja asta trebuia făcută de foarte multă vreme și eu am zis de foarte multă vreme. Iar această Uniune Europeană se duce ușor spre Statele Unite ale Europei și care oricum trebuia făcută mai rapid, având în vedere ce se întâmplă în momentul de față la nivel geopolitic. Okay. Să vedeți prețul la avioane, da. Deja oricum din Olanda de aici, KLM și toți ăștia le-au mărit de la un nenorocit deja. Dinainte, de ce? Păi nu, să piardă ei bani, asta zic, să piardă ei bani, dar asta va duce inevitabil la o scădere a consumului și inevitabil va duce la o recesiune dacă consumul pică, nu? În cap. Să zic, Trump trebuie să fie foarte atent aici, să nu lungească prea tare, ok? A ținut în șah în momentul de față planeta și pe sine. Hai să vedem niște știri aici. Hai să vedem, mergem pe cripto aici sau la mine pe site ca să facem un overview. Unde vreți voi? Mergem unde vreți voi. Da, putem intra pe cripto aici să vorbim un pic despre Trump. Ok, și dacă aveți lucruri despre care vreți să vorbim, o putem face, ok, imediat.
Bun, deci pe cripto aici, vă invit să dați follow, pagină foarte bună, timp real, știri, tot ce vreți, o găsiți aici pe Twitter, iar ei mi-au dat acces să pot să pun și la mine pe site în timp real. Creierul spune că războiul din Iran nu are nicio justificare. Aoleo, ia, spune-ne mai mult, Vladimirovici Putin a declarat că conflictul din Iran nu are nicio justificare. Păi da, logic. Asta ți-am zis, joacă la două capete, e hoț. E hoț, KGB-ist vechi hoț, în care să te pui greu cu el. Pentru că joacă la două capete omul. El vinde arme și iranienilor, el îi place și petrolul sus. Deci pentru el n-ar trebui să întâmple acest conflict să se termine și joacă exact ce trebuie. Bă, Iranule, aveți nevoie de niște arme? Las că vă dau eu. De ce? Să țineți conflictul sus, puternic, că vrem petrolul puternic și sus și toate alea. Asta de astea, ok? Dale lui. Inflația PPI vine mai hot, deja vedem inflația producătorilor aici, deja creștere care n-arată bine pentru CPI. Se poate vedea, așteptarea era 2,9, a venit la 3,4, dar am mai văzut urcări de la PPI. Dacă urcă aici PPI-ul, asta se va trece și în CPI în câteva luni de zile, ceea ce nu-i bine. Și uite pe Jerome Powell, Jerome care zice, băi, abia aștept să plec, să vă las, să nu vă mai aud, dar după cum vedeți, nu pleacă de tot, rămâne până când ancheta aia ajunge la o finalitate. Deci nu se lasă nici Jerome, stă ca un ghim pe acolo. Okay? Bun, deci o să-l mai vedem pe Jerome chiar și după ce pleacă. Bun. UE vrea să creeze EU Inc., după cum se poate vedea aici, în sfârșit mișcă și ceva pentru antreprenori în afară de taxe. În sfârșit, în afară de taxe, vedem și noi ceva aici relevant în Uniunea Europeană. În sfârșit. Bun, creează EU Inc. Boi mai departe. SEC și CFTC confirmă că majoritatea cripto nu sunt securities. Da, și știam asta. Se poate vedea aici. Impactul pe cripto, 0. Au pompat altcoin-urile? Nu! N-au pompat altcoin-urile aici absolut deloc, că nu există lichiditate în momentul de față. Nici măcar pentru Bitcoin și ETH. Dar pe termen lung e bine, e știrea bună. Și uite încă una, șeful antiterorismului, am zis eu, cyber security. Antiterorism din SUA demisionează din cauza războiului cu Iran. Directorul Centrului Național Antiterorism al SUA, Joe Kent, în nume de țigare, a demisionat devenind cel mai înalt oficial din administrația Trump care pleacă din funcție din cauza conflictului cu Iran aici. Nu pot susține acest război în mod conștient, a spus că Iranul reprezintă o amenințare iminentă pentru SUA. Păi și atunci, de ce a atacat? De ce? Hai să vorbim un pic de ce a atacat Trump. Nu vă mai fac pe tabletă că vă enervați. Bun. De ce a atacat Trump Iranul? Sunt câteva teorii aici în ceea ce privește atacul ăsta. 1. Trump nu vrea să facă asta, dar a zis că vreau să arăt putere în momentul ăsta, având în vedere că Statele Unite pierde controlul planetar. Și asta e destul de clar. Toți analiștii pot să zică, de la Ray Dalio până la oricare altcineva, da? Și din jurul lui i-au creat un plan în care să facă să țină el Make America Great și să rămână America Great. Și asta era prin a pune tarife și a pune presiune pe țările europene, asta era a pune presiune pe țările asiatice, asta era pentru atacarea Venezuelei și capturarea petrolului, asta era pentru Iran, pentru capturarea zonei respective, dar și pentru a face distract la zona asiatică, deoarece China ia foarte mult petrol de la Iran și lua și de la Venezuela, ok? Toate că China nu mai depinde atât de tare cum depindea acum 10 ani de partea aia de petrol, deoarece ați văzut că China se digitalizează foarte mult, mult mai mult decât Statele Unite și Uniunea Europeană, ok? Bun, dar să zicem ăsta era planul, să țină el lucrurile sub control, să pună presiune pe toți, dar, odată ce pleci un plan de genul ăsta, nu știi ce domino dai la o parte. Adică nu știi ce domino, nu mai înțelegi la un moment dat ce se întâmplă. Pentru că Trump e nouț în jocurile geopolitice, că a mai avut el, să zicem, reacții, chestii în trecut și zicea nu trebuie să atacăm Iranul și-l atacă, toate cele. Așa, e nouț în toată treaba asta și acum vede că chinezul stă și observă, rusul stă și observă în momentul de față cum Statele Unite încearcă să facă anumite mutări pe care nu prea le reușește în momentul de față, cel puțin în zona Iranului. Acum, de ce a atacat? Pentru că eu v-am mai zis, plecând de la ideea de baza mea din trecut, niciun președinte american nu conduce de fapt America, se dovedește destul de clar. Trump nu conduce America în momentul de față, ci are oamenii în spatele lui pe care
Acum poți să faci caz că e Israelul, că serviciile secrete din Israel, că este Bibi Netanyahu care l-a băgat în toată treaba asta, că sunt companiile petroliere, că sunt companiile americane de inteligență artificială și de război, cum ar fi Palantir cu Peter Thiel. Și toate probabil, toate, dar mai ales Israelul. Israelul care vrea să facă acest război de o lungă perioadă de timp, de prin 1980-90, tot vrea să facă războiul ăsta de aici, să-și facă în țara lor, Israelul mare și toate cele, știți foarte bine, toate teoriile alea de conspirație, care nu prea mai sunt atât de multe teorii de conspirație, dar cumva asta a fost ideea pentru Trump și acum nu că nu se aștepta, că se aștepta să se întâmple ce s-a întâmplat aici. Acum o dă că, domnule, ajutați-mă țărilor europene, ajutați-mă, că pe urmă nu mai am nevoie de ajutorul vostru. Adică una zice, alta face, se răzgândește peste 5 minute, nu mai înțelege absolut nimeni nimic aici. Plus, altă parte, dă piețe financiare de manipulare pe care le-a tot manipulat până acum și cei din jurul lor au făcut foarte mulți bani pe treaba asta. Dar ăia care le-au ajutat să-l pună pe Trump în funcție au trebuit să-și ia banii înapoi. Și cum? Prin a manipula piețele financiare. De asta și vedeți volatilitatea asta mare. Și toate astea împreună fac o poză. Poza nu e favorabilă pentru Trump și Statele Unite, pentru că chinezul în momentul de față stă, analizează, stă pe un pic pe margine, rusul câștigă în momentul de față din toată treaba asta de aici, europeanul pierde în momentul de față și asta ar putea duce la niște conflicte mai avansate și pe teritoriul european, dar și în zona asiatică, adică conflicte mai mari, nu neapărat război. Acum, China și Taiwan. Mulți zic că acum e momentul cel mai bun pentru chinezi să atace Taiwan. Nu cred. Nu cred. Cred că se va întâmpla, e o posibilitate. Dacă știm pe chinezi, nu se va întâmpla până în 2030. Okay? Deoarece în continuare China depinde foarte mult de celelalte țări, da? Mai ales de Statele Unite. Și e foarte greu să facă războiul ăla în momentul ăsta. Ar putea să-l facă, da, până în 2030 absolut. Iar Trump acolo bate de fapt. La China bate de fapt. Și China vrea să o slăbească, pentru că și-a anulat acel trip, acea călătorie pe care o avea în China. Pentru că, na, domne, că e războiul ăsta de aici din Iran și nu mai vrea momentan să călătorească Trump. Ok? Bun, dar China nu cred că China e mult mai tactică, mult mai așezată, mult mai clară în direcție față de Statele Unite care e peste tot și nicăieri. Cum cred că se va încheia acest război? Trump va zice papa la revedere în aproximativ 2 săptămâni, chiar dacă câștigă, chiar dacă nu, o să zică că a câștigat. Mai bombardează niște situri, ok? Mai face niște domino, mai bombardează și iranienii pe Qatar și pe ăștia, face distrapt la lanțul de supply chain în continuare vreo 2-3 săptămâni și apoi zice am terminat. Se deschide parțial strâmtoarea Hormuz. De ce momentan e închisă? Pentru că e frică. Le frică la navele astea, chiar dacă nu știi. Și numai ideea că ar pune ăia acolo niște bombe subacvatice e grea în momentul ăsta. Numai ideea, că există acele mine subacvatice e grea și îți dai seama ce s-ar întâmpla că un petrolier de la ar fi aruncat în aer la nivel de mediu. Ar fi incredibil. Deci de asta, de frică. Dar cred că așa se va încheia. Cred că Trump va zice am câștigat, mai bombardează, omoară pe gayul Khamenei, așa l-au făcut ea de la FBI și CIA, așa, bun, și mai departe zice Cuba, se duce în Cuba, o atacă și pe aia o ia și pe aia e destul de clar ce vrea să facă Trump, vrea să facă America mare, da, și acum ați văzut că ce făcea Putin în trecut face acum Donald Trump, cumva nu știm ce s-a discutat la acea întâlnire pe care au avut-o ei acolo în Alaska, acum câteva luni de zile, dar pare că Trump zice, știi ceva, fac și eu niște operațiuni speciale acum. Ia să vedem ce se întâmplă mai departe. Dar astea jocurile bolce, așa cred că se va termina, cel puțin, și acel conflict va rămâne rece o perioadă acolo. Deci nu se va soluționa imediat. Probabil israelienii vor mai rămâne în zonă, se va răci un pic situația, nu veți mai auzi multe, la fel cum s-a întâmplat și cu Ucraina. Da, în continuare, marele risc este NATO și Rusia. Dacă NATO slăbește, Rusia va muta, să știți. Să stați fără grijă. Și crede-mă, n-ați vrea slăbirea NATO în momentul de față, pentru că dacă se întâmplă și Statele Unite chiar iese din NATO, dar Rusia va muta. Unde va muta? Va încerca să ia toată Ucraina, va face o mutare mai mare și apoi, desigur, se va duce spre Moldova și spre alte zone, mergând poate și pe zona europeană, ușor și încercând un conflict mai extins, având în vedere că NATO este slăbit. Ok? Bun, da, vom vedea ce se va întâmpla. Bun.
Trump a atacat Iran să împuște 4 iepuri deodată. China, UE, petrolul Venezuela, Coreea, Sud și Japonia. Da, păi asta am zis. Asta era ideea. Dar vezi că poate să scape de sub control, destul de masiv și atunci te duci în conflicte mult mai mari pe care n-ai vrut să le începi vreodată. Doar ce când dai un domino, ok, ăla era planul, dar odată ce dai drumul la domino, mai face bounce și în alte direcții pe care nu poți să le prevezi în mare parte. Și atunci când nu poți să prevezi ceva în legătură cu Rusia, în legătură cu China, în legătură cu celelalte țări, e un pic mai dificil, deoarece și ele pe această piesă, pe acest tablou de șah, și ele au posibile mutări aici pe care poate tu nu te-ai gândit la ele. Și atunci, e nasol. Plus că acum se poate observa că Trump e un pic pierdut. Joacă rolul omului pierdut, adică nu știe ce vrea să facă mai departe de aici. Bun. Deci funcționează mai bine China decât America, absolut acum la nivel de supply chain și toate cele, da, China a investit mult în toată treaba asta o lungă perioadă de timp, plus că mult mai bine decât Europa, pentru că europenii au venit cu energia asta, green energy, pe partea eoliană, care n-a mers, se poate observa, și și-au distrus toate aceste reactoare nucleare, pe care acum încearcă să le redeschidă, după cum ați văzut și în România. Deci da, de ce? Le frică, în sfârșit au înțeles. Greu, târziu, au înțeles că lumea nu se mai arată la fel în următorii ani, nu te mai poți baza pe Statele Unite și dacă voi credeți că ce s-a întâmplat acum cu Trump e ceva de scurtă durată și că totul se va reversa dacă va veni un democrat, vă înșelați. E foarte greu. Doar ce v-am mai zis, nu pleacă de la președinte, pleacă de la interior, pleacă de la nucleul țării. Ok, pleacă de la nucleul țării. Statele Unite luptă pentru supraviețuirea ei ca lider planetar în momentul de față. Luptă e de la nucleu. Democrații cu republicanii s-au pus de acord pe toată treaba asta, chiar dacă unii îl înjură pe Trump, și Trump n-a putut să facă decât ce îi se dictează și de asta momentan vrea să iasă într-un fel din toată povestea, nu știe cum. Pentru că nici el nu mai știe, cum ies acum? Că am zis toate alea, acum fac invers, cum ies? Ce se întâmplă la midterms? Fac ăștia, mă suspendă, intru la bârnaie pe urmă. Probabil o să suspende, da. Probabil o să fie suspendat dacă o ține tot așa. Bun, ce subiecte mai vreți? Uite că au început și meciurile și Champions League și toate cele și probabil vreți să mergeți să vă uitați imediat. Ce subiecte mai vreți să discutăm aici relevante? Erau multe de vorbit, îți dai seama. Bun, mai departe. Crash EBTC intră Asia la butoane. Imediat ne uităm. Nu e un mare crash momentan. Chiar stă bine, ETH 2177. Bun. Bă, dați și voi o bere, cum vorbește fără să respire de o oră. Îmi plac toate aceste subiecte, îmi plac piețele financiare, îmi place să investesc, îmi place să ajut oamenii să înțeleagă lucrurile mai bine și asta o să fac cel mai probabil până la final, după cum am zis. Bun. Păi ai zis că faci analize pe grafice. Ajungem și la analize pe grafice imediat. Dacă SUA iese din NATO, mută și China, e deja caut alianță cu NATO în locul SUA să găsesc săptămâna care vine. Da, nu știu ce să zic. Am zis, China improbabil să atace acum Taiwanul. Probabil la un moment dat, da, dar nu sunt încă sustenabili ei pe cont propriu ca să poată să facă mutarea asta. Depinde de Statele Unite foarte mult și chiar și de Europa. Și nu merge așa cu China. Adică China nu merge așa cum merge Statele Unite, face niște mutări în care nu știu ce va urma. Adică, ok, Trump face o mutare, hai să vedem ce se întâmplă mai departe. Mai facem încă o mutare, hai să vedem cine mai cârâie. Nu merge așa cu chinezul. Chinezul, odată ce face o mutare, crede-mă că aia o să fie de long term, o treabă de long term, pe termen lung. Și da, e posibil la un moment dat să vezi Taiwanul. Ce s-ar întâmpla dacă vedem o intrare în Taiwan? Am explicat în update-ul pe care îl fac pentru cei din Patreon în fiecare luni. Apropo de acest update, varianta de bază free o găsiți aici în fiecare luni, puteți intra și stau ore să o fac aici, ok? O să o gândesc, să o postez și toate cele. Deci sper că o apreciați. Cum ziceam, buy săptămânal, neutru bullish și atâta timp cât BTC rămâne peste 70-72 rămâne suport. Cu grijă miercuri la FOMC pentru că leverage-ul crește înaintea acestui eveniment și open interest-ul urcă. Deci leverage-ul era în urcare deja. În săptămâna de Fed, asta duce la volatilitate urâtă pe alt și spike-uri cu revers rapid. Short oil, long equities, long crypto a dat rezultate decente, după cum știți, săptămâna trecută și rămâne pentru această săptămână base case. Încă rămâne base case aici, cu toate că am avut luni marți,
urcări pe zona de cripto. Miercuri era de așteptat. Vedem joi, vineri ce urmează aici. E foarte important 2000 pentru ETH și 70.000 pentru Bitcoin. Okay? Da, toate le găsiți aici și headline-urile, tot. BlackRock lansează ETF-uri pentru ETH cu staking, inflația PCE, Trump spune că mai multe țări vor trimite nave de război, vom vedea. Rusia câștigă, după cum am zis mai devreme, destul de mult. Bun, ce mai era pe aici? Uite, Nvidia, conferința Nvidia săptămâna asta și avem și Micronul. S-a închis piața bursieră și vedem și acum la Micron ce raportează. E important și FedEx-ul, Lululemon. Și astea sunt importante pe consum, mai ales Lululemon aici. Bun, plan macro, dacă vedem aici sentimentul, ok, VIX în continuare nu e unde vreau eu să-l văd pentru a acumula acțiuni. ETF-urile arată bine și de asta și prețurile au crescut aici. Sailors cu ETF-urile țin povestea Bitcoin și cripto în picioare în momentul de față, dar mai ales ETF-urile mai mult decât Sailor. Bun, și ziceam așa, uite, ziceam că la Derivatives Desk, funding rate-ul, costul leverului pe perpetual, ziceam că ai câteva intrări poziții noi în piață aici și poate să devină mai sensibil, mai ales pe Bitcoin. Uite, OI mare, funding pozitiv, trend cu levier. După cum se poate vedea, verdictul leverage-ul a crescut. În săptămâna de Fed, spike plus reversele mai probabil decât o mișcare lină, mai ales pe alți. Posibilă corecție miercuri-joi. Deja, cumva, suntem pe bază. Acum întrebarea e de aici ce urmează și la ce trebuie să ne uităm atent. Un reject destul de mare aici pentru ETH, dar nu e nimic pierdut până când nu se întoarce sub 2000. Atâta timp cât ține zona asta, breakout retest. Nimic wow în momentul de față în ceea ce înseamnă ETH aici, doar un mic reset. Țineți cont că RSI-ul n-a mai fost în zona superioară din 13 august 2025. Multe luni de zile, ok? Pentru ETH. Weekly-ul arată rău, de ce să nu zici că nu arată rău, 2395 testat și a rejectat tot, da? Nu s-a închis săptămâna, dacă închide măcar peste 2000 e o reușită destul de bună în ceea ce înseamnă ETH aici. La fel și Bitcoin, dacă ne uităm, era volatilitatea așteptată spre 70.000. 70.000 pentru Bitcoin destul de important. 70.000 și zona asta de aici de 69.097. Ok? Asta e foarte important. Din nou, ai încercat zona de 76, n-ai reușit. Aveam și un short în regiunea asta de care n-ai intrat. Nu e niciun fel de problemă. Așteptăm mai departe, vedem ce se întâmplă pentru Bitcoin, dar țineți ochii pe 70.000 și 69.069. Uite, o zonă importantă. Hai să facem un overview pe toată piața. Intrați pe danielniță.ro. Aveți cam tot ce aveți nevoie aici. Și imediat vă pun pe chat danielniță.ro, faceți cont pe danielniță.ro, vă puteți loga cu Google. Ok? Puteți loga cu Google. Bun. Total market cap, putem să vedem totuși că e în urcare pe 24 de ore. Trebuie să dăm un refresh aici. Bun. 2 secunde. Că ceva s-a glitchuit. Ceva e glitchy. Ceva e glitchy imediat. Mai sunt probleme. Dacă vedeți ceva bug-uri la el, aici puteți să-mi atrageți atenția, nu este încă perfect tot timpul. Bun, începem cu acțiunile și apoi revenim la zona de cripto. S&P-ul minus 1,37, Dow Jones-ul minus 1,63, după cum se poate vedea, Nasdaq cu minus 1,43 și BVB-ul, după ce astăzi era pe verde, trece pe roșu, după cum se poate observa. Aici, destul de bine, indicele BET pe care l-am adăugat și pe el pentru a da topul și pe piața bursieră. Da, aia l-am adăugat, românească, pentru că a crescut prea tare, dar îl găsiți și pe el aici, ok? Volatilitatea face un shoot-up, se poate observa 9-10% astăzi, dar totuși nu e prea mult. TLT-urile scad, înseamnă că îți urcă dobânzile de 10 și de 2, aurul corectează și ajunge la targetul la 4800, ziceau că va merge în lateral, iar US Oil vedem la 98-29, momentan nu e peste 100, dar nu e departe. Am pus și futures-urile aici pentru duminică, pentru când se închidă piața, ca să putem observa ce se întâmplă și pe futures și o să intrăm individual imediat pe zona de cripto, să vedem ce se întâmplă aici. După cum se poate observa, roșu astăzi pe zona de criptomonede, minus 4,69 total market cap-ul, volumele pe 24 de ore în cădere și asta poate să fie lucru bun aici, care poate să-mi dea, să zicem, o încredere un pic mai mare pentru un suport mâine în ceea ce înseamnă cripto, pentru că ai corecții, dar nu e interes, ok, în momentul de față pe 24 de ore, iar albe market cap-ul conectează, dominanța Bitcoinului corectează pe această corecție, interesant, și dominanța ETH-ului și ea. Ce înseamnă asta? Înseamnă că celelalte altcoin stau mai bine aici.
Dacă ne uităm la un overview, avem hype-ul care în continuare stă excelent de bine. Ce înseamnă să ai tokenomics bun, ce înseamnă să nu dai din monedă, ce înseamnă să ai business-ul tău. Excelent aici pentru hype. Ăsta probabil într-un bull rachetă planetară va fi acest hype. Bun, River-ul îl vedem și pe el urcând, dar nu mi-aș pune mare speranțe în așa ceva. Caspa se ține binișor aici, undeva la 0037. În QNT un pic pe verde. În rest, roșu de primăvară sau de toamnă sau de iarnă, mai repede de iarnă aici, 0,97 pentru SUI se întoarce sub $1. Corecție, dar noi să zic că nu ne așteptam la ea pentru miercuri aici. Vom vedea mâine ce se întâmplă. Filecoin minus 5,34, Fetch minus 6,61 aici, iar Polkadot-ul vedem la minus 3. Pe 7 zile lucrurile arată mai bine, după cum se poate vedea, destul de mult verde. De la Link, de la ETH, care ești pe 4% pe plus, deci pe 7 zile nu e rău. Tao stă destul de bine, Render stă destul de bine. Important e să menținem un suport și altcune să nu mai facă noi minime, să menținem 70.000 la Bitcoin și la ETH 2000. ETH care a performat un pic mai bine decât Bitcoin în ultima perioadă. Fetch aici care ți-a pus un plus 37%. Nu e rău, ok? Nu e rău, dar trebuie să menținem pampurile astea. Hai vedem pe acțiuni individuale. Bun, mai departe, imediat, 2 secunde, Bun. Imediat. Vă reamintesc că aveți butonul de like aici și toate linkurile în descriere. Bun. Mergem mai departe la acțiuni. La acțiuni avem Nvidia minus 0,84, Microsoft, Amazon, putem să vedem roșu pe toată piața bursieră, Amazon minus 2,84 aici, altfel mai jos. Apropo de Amazon, Amazon a făcut o știre foarte interesantă ieri, știrea fiind că vor face livrări în Statele Unite într-o oră, da, ați auzit bine, ceea ce mi se pare wow. Din nou, Amazon o să fie un play al meu personal, dacă se duce spre 160, 170 sau măcar sub 200 o să încep să acumulez o poziție, dar ce cred că ăsta va fi peste 1000 la un moment dat. Dar ce arată foarte bine la nivel structural, chiar dacă și la nivel de companie, chiar dacă aici au consumat foarte mult din capital în ultima perioadă investind în zona de AI. Cred că va da rezultate destul de mari la un moment dat. Plus că face concurență și la Netflix, v-am mai zis, deoarece au și streaming aici, plus că Amazon probabil dă deja meciuri de fotbal, dar va da din ce în ce mai multe în viitor. Plus că, vine și pe partea asta de livrări și pe tot ce ține de inteligență artificială. Play foarte bun, dar vrem o corecție un pic mai mare. La fel și pe sistemul bancar, zici că totul se duce în jos, zici că Jerome Powell nu știu ce a zis, da? N-a zis mare lucru, iar cripto se ține bine în această corecție din nou, adică nu vezi o corecție super mare, agresivă, Bitcoin trebuie să ține 70.000 și e suficient aici până când trece acest hop pe piața bursieră. Walmart-ul 2,48, consumul destul de rău, arată Google, Meta, Apple, toată zona asta roșie, adică la ce să te aștepți și de la cripto având în vedere ce corecție avem pe bursă astăzi. Bun. Cam atât și pe zona bursieră. Pe 7 zile, hai să vedem cum arată treaba. Roșie pe 7 zile față de cripto care arată un pic pe verde. Vedem Micronul pe 7 zile bine, probabil a și raportat bine astăzi, nu m-am uitat să văd. Energia, desigur, pe care v-am susține sub observare, arată destul de bine pentru că acest război foarte bun pentru aceste companii. ExxonMobil, care arată bine. Și Chevron, care arată bine. JP Morgan se ține dintre bănci, dar și pe asta aș vrea să o acumulez, dar sub 200. Cred că se va duce, pentru că cripto o să facă disrupt destul de mare la bănci în perioada viitoare. Bun, ce mai avem pe aici? Nimic relevant. Vreau să văd PLTR-ul, ce s-a întâmplat cu PLTR-ul. Vă scriam în update că acțiunile sunt un pic sub presiune, cel de luni. Aici, PLTR-ul nu-l văd, uite la aici, 152, nu are o corecție prea mare, aici zona de software nu are o corecție super mare. Aveți aici tot știri, aveți calendarul economic, calendarul de raportări, aveți tot aici pe danilință.ro, totul în timp real. Le puteți vedea, uite, Iran avertizează România, Trump ar fi râs la un briefing de CIA, nou lider suprem al Iranului, că e gay. Trump spune că a prezis, uite, I knew about the Strait, that it would be a weapon, which I predicted a long time ago. I predicted all of this stuff. You guys were very generous in that. I predicted all of it. I predicted Osama bin Laden would
knock out the World Trade Center. I made that prediction a year before he did it. I said, you better get him. He's a bad guy. I watched him be interviewed one time, and I said, that's a bad guy. You better get him. 1 year before, exactly. I wrote it in a book. You can even check. About a year before the World Trade Center then came down, President Clinton actually had a shot at him, and he didn't take it. Unfortunately, I'm not blaming him for that, but he didn't take it. And he ended up knocking down the World Trade Center, but I predicted. Da, deci Trump devine din ce în ce mai clovn, după cum se poate observa aici. Ethereum este de 5 ori mai deflaționist decât Bitcoin, ceea ce e foarte important pe ultimii ani. De menționat aici că, desigur, Bitcoin are supply limitat, ETH nelimitat. Totuși, traiectoria e, după cum o vedem, plus 1,2 versus 0,2, ceea ce e destul de bine. Iar mulți analiști mari, da, de la companii mari, spun că ETH o să fie store of value. Ok, bun. Bun, cam atât în regiunea asta de știri, da, le găsiți pe toate aici în mod gratuit, tot ce vreți, ok? Găsiți în regiunea asta pe danielniță.ro. Bun, totul e roșu, da, totul este roșu, după cum se poate observa, tot, absolut tot. Bun, 2 secunde, dau un mesaj și continuăm aici analizele. Bun. Bun. Mergem mai departe. Ne uităm la cripto rapid. 70.793 pentru BTC. BTC nu e atât de rău, da, nici extraordinar. Întrebarea de pe buzele tuturor, minim aici mai mic decât precedentul în scădere aici sau all-time high? Asta e întrebarea din momentul de față. Desigur, probabilitatea e în favoarea urșilor aici. Toată lumea compară fractalul din 2022 de aici cu ce se întâmplă în momentul de față, adică cu regiunea asta de aici. Nu-mi plac fractalurile, nu mi-au plăcut niciodată, ok? Dar, na, se poate întâmpla asta cum se poate întâmpla orice în materie de piață. Imediat vă zic și ideea mea. Clar că poți să faci caz și vă ziceam de acum multe luni de zile că arată ca un 2019 aici mai rapid decât un 2022 în ceea ce înseamnă acțiune de preț pentru Bitcoin. Ce înseamnă asta? Înseamnă că și îmi păstrez ideea, Bitcoin aici, în primă fază probabil va încerca 78-84, când își va face damblau aici și piețele financiare se vor mai așeza un pic aici, cred că va încerca regiunea asta și apoi vom vedea. Atâta timp cât ține 70.000 la weekly și atâta timp cât ține și zona asta de 65.6, ești într-un range, dar pui maxime în urcare, după cum se poate observa aici pentru BTC. De ce țin ideea că am putea vedea prima dată regiunea respectivă? Din simplu motiv că ai RSI-ul care e destul de jos, ai avut un bounce aici în momentul de față, dar în momentan pare că găsești ceva suport la SMA 14 după ce ai spart regiunea asta. Ai stocasticul care este în groapă și ai spațiu de manevră în zona superioară, plus MACD-ul aici care la fel, plus daily-ul, dacă te uiți în range-urile astea, nici Bitcoin n-a mai fost din octombrie 2025 în RSI overbought aici, adică de o lungă perioadă. Am mai încercat aici la începutul anului și cam atât, nimic altceva, ok? Bun. Clar că nu e nici bine sub regiunea de 73, că din nou repezi ce s-a întâmplat aici. De 73, bam, acum ai testat 76, vedem, poate corectezi doar până în 69, cred că ar fi suficient în ceea ce înseamnă Bitcoin. Dacă ne uităm la ETH mult mai bine, de ce? Ți-a spart zona de 2000, a testat 2300 și acum găsește suport, cel puțin momentan, peste 2137, care e un nivel foarte important aici să-l ținem suport. Volumele putem să vedem că au început un pic să urce pe ETH la nivel de vânzare și pe Bitcoin, la nimic extraordinar de mult. Dacă ne uităm la EMA-uri, avem în sfârșit o urcare, 55 EMA peste, avem 21 EMA care vine ca suport la 2103 aici. Ai putea testa 2103-2085 pe termen scurt, absolut, dar după cum se poate observa, de obicei când ETH sparge 55 EMA și ține suport după peste într-o zi, două, adică peste 2270, poți vedea în zona de 100 EMA, dar ulterior 200, care vine la 3200 și poți să vezi cazul de aici. Okay?
când ți-a urcat peste 55 EMA, 100 s-a dus direct în zona de 200 moving average. Sau poți să vezi alte cazuri din trecut, din trendurile descendente. De exemplu, aici s-a dus spre 200 când a urcat peste 55 EMA, aproape. Aici la fel, a urcat peste 55 EMA, 921 EMA, adică linia verde, linia roz și albă, bam, 200 moving average imediat. Și mai poți să vezi și cazurile de aici, că toată lumea compară cu ce s-a întâmplat în martie 2022 cu martie 2026, în care ai urcat peste 921 EMA, ai avut aceeași corecție, după cum se poate observa aici, matricea interesantă, înapoi la 55 EMA și apoi ai rulat direct din regiunea asta, se poate observa încă cât ai rulat aici, 23%. Okay? Nu știu cât are neapărat de la 55 EMA până la 200, dar ne uităm imediat și observăm. Ai mai mult, ai un 40%, dar 200 moving average va corecta probabil înapoi la 2800. Okay? Când va atinge 200 moving average 2800, e posibil să vezi și mutarea de aici. Concluzia, această corecție momentan este corecție. Atâta timp cât ETH menține zona de 2100-2000 destul de bine, Bitcoin 69.000, 70.000, dacă menține regiunea asta, tot e bine, e un fel de retest aici și Bitcoin din nou se ține mai bine decât piețele bursiere care sunt într-un declin de ceva timp, ok? Bun. Chada Gold și Soboslai. Bun, mergem mai departe. Dominanța, ca să le corelăm pe toate aici. La nivel de dominanță avem BTCD-ul, care în continuare arată bearish, după cum se poate observa, și altcoin stau mai bine azi decât Bitcoin și ETH împreună. Destul de bine, dar pare că și-a mare timp. Oricine s-a uitat la graficul ăsta, bearish, dar când corectează, Dumnezeu cu mila, vom vedea. Dar când va corecta, v-am zis, șanse bune și sperăm să vină data asta dintr-o zonă de utility față de altceva. Bun. Adică față din nou de un hype nesustenabil. Hai să vedem USDT.de, ne uităm imediat. USDT.de, ne uităm un pic și vedem și observăm. Bun, USDT.de a avut aici un bounce, dar mai rapid decât era preconizat, adică din zona de 7 un pic mai rapid, dar același lucru. Ok. Mă aștept la același lucru de la el, adică un bounce care să nu treacă de 7-9, poate chiar nici de 7-7 aici pe USDT.de în range-ul ăsta și ulterior să testeze 7 și poate chiar mai jos. Dacă ne uităm pe daily, arată la fel, arată că ar putea testa zonele superioare în primă fază și apoi să-ți corecteze până în 6-6, ok? La weekly arată un pic mai agresiv dacă te uiți aici la weekly, pentru că aici ți-a făcut o reacumulare, ți-a spart nivelul ăsta și ai zice că urmează un mare măcel spre 50% sau 20%. Aici țineți cont totuși că ne uităm la o dominanță, aici ne uităm neapărat la un grafic real. Bun, vreau să mai vedem others.de, 2 ore și 33 de minute, imediat. Bun, să cumpărăm ceva acum pe roșu, voi vă băgați pe roșu. Păi e mai bine să te bagi pe roșu decât pe verde, dar depinde ce și pe ce termen vrei să cumperi, asta zic. Și ce? Și cum vrei să-ți formezi un portofoliu. Others.de, bullish aici. Bullish, probabil înapoi în 7.7, probabil înapoi în 8.3. Arată bine Others.de, se ține foarte bine de fiecare dată pe aceste corecții, după cum se poate observa. Okay. Bine, în continuare, altcoin-ul deodată ce piața își va reveni și bursa se va cumva așeza, probabil mâine, poimine vom vedea o așezare din partea bursei și ceva verde, probabil și altcoin vor avea o reacție mai bună și ETH din nou va avea o reacție mai bună decât Bitcoin. Bun. ETH BTC are 2 săptămâni la rând pe verde aproape, săptămâna asta urcase destul de bine, ține un suport destul de bun la 0.03, ulterior probabil vom vedea 0.033 cel puțin aici pentru ETH BTC. În acea zonă de potențial bottom macro în ceea ce înseamnă ETH BTC. Binișor îți arată că de îndată ce se va calma Bitcoin și piețele bursiere, vei vedea din nou o reacție similară în zona asta. Nu face nimic altceva decât să vină să-ți retesteze zona asta, la fel ca ETH USD Spot. Okay? Nu e un șoc mare momentan. Doar un retest, ok? Doar un retest, domnilor, doar un retest aici. Targetul rămâne și pentru Bitcoin și pentru Ether, mai sus pe termen scurt, median, și pe urmă vom vedea. Okay? Bun, ce ar mai putea analiza relevant? Nu știu dacă au fost ceva special, dacă nu trecem imediat și analizăm Solana. Bun, nu. Trecem și analizăm Solana imediat. Sol USD Solana, ca să nu vă țin prea mult.
Solana a avut un scam week aici, în 183, după cum se poate observa, urcare 184 chiar pe Binance, după ce a avut un week în jos, un week în sus aici. După cum se poate observa, rejectare de la 96. Mai mențin că urcă până în 104, da, atâta timp cât ține range-ul ăsta de aici, ulterior cred că 104 va fi regiunea relevantă pentru Solana. Criptomonede de urmărit m-ar interesa Hype care e pe verde aici, dacă vă vine să credeți sau nu. O să schimb niște BNB sau alte monede în Hype, având în vedere că n-a venit, a fost foarte aproape de sub 20. Dar a ținut bine nivelul ăsta de aici. Clar că ăsta, în momentul când piața își va reveni, poți să ai targeturi pe 120, poți să ai targeturi 200 plus în ceea ce înseamnă Hyperliquid, similar cum ai avut la BNB în trecut și mănâncă un pic din plăcinta BNB. Dar bine, o închidere peste 40, excelentă pentru Hype, ulterior următor target 48. Cred că va rejecta din nou range-ul ăsta, cred că da. Cred că din nou va rejecta range-ul ăsta de aici și vom vedea din nou incursiune înapoi spre 34. Aș vrea 32-34 data asta să fac un prim buy dacă ar da oportunitatea respectivă, cum a dat și aici în 26, cum a dat și aici în 21. Trendul pare destul de bun momentan. Destul de bun. Altceva, totul pe roșu, în afară de Hyperliquid și Asterul, care și-a dat licența, adică și-a făcut mainnet-ul, dar după cum vezi nu are suficienți buyer, nici măcar cu CZ în spate. S-a testat 78 care era un target 80, dar din nou n-a putut să urce peste nivelul ăla. Cred că îl va sparge la un moment dat, da, un invers head and shoulders aici, dar cred că va mai zăbovi un pic aici câteva zile, deoarece se adăugaseră, și ziceam și în update-ul săptămânal, se adăugaseră multe poziții aici, desigur, de long cu leverage la rezistența asta din regiunea asta. Leverage-ul care momentan ne omoară. Sangre del Toro pe piață, da, așa este și uite, dacă ne uităm la Stonks aici, se poate observa rapid VIX-ul care face shoot up 12%. Kospi care urcă, vezi, și-a revenit zona asta din Coreea de Sud. Nu se poate observa, și-a atins un 5900, dar aici poți să te aștepți la o corecție. Ce arată bine, acest Equinor arată excelent și targetul aproape atins 42. Dar uitați-vă cum arată la macro aici, ok? E o acțiune pe care trebuie să o aveți pe radar pentru perioada viitoare, pentru că arată destul de bine. Ai 12, din 2008 face chop în range-ul ăsta. Hai seama, dacă cumpărai aici, papa la revedere, acum se poate observa volumele de aici. Destul de clar că ăsta mai devreme sau mai târziu va face breakout, acest Equinor, care probabil 64, 88, poate chiar 100. Pe mineral energie. Arată destul de bine cu integrated oil, de asta urcă. Deci mare atenție pe asta, deoarece stă bine, mai ales dacă prețul petrolului continuă aici. Path-ul pe verde, interesant și cu volume, probabil va veni în 14. Aici Path-ul, aur BTC stă mai bine BTC decât aurul sau nu, invers. Aur stă mai bine decât BTC azi. Sau, nu, invers, BTC stă mai bine. BTC stă aici, de fapt pe 24 de ore ai un 0,85 pentru aur, dar dacă te uiți la trend, nu e neapărat favorabil pentru aur, chiar dacă ai o mică urcare de aici din 0,06 până 0,069. Mi se prăjește creierul. Okay? Bun, 0,063 până 0,054. Din nou încă o confirmare că Bitcoin nu va avea neapărat o mega corecție de aici, din regiunea asta. Okay? Adică ce vor urși 30.000? Improbabil. În prima fază, ca să dăm, să zicem, o direcție clară, probabil în prima fază mai repede spre 84 și asta ți arată și aurul aici care ar putea corecta dacă te uiți în continuare spre 0,063, chiar dacă e un pic pe verde versus Bitcoin azi, ți-a spart nivelul ăsta foarte relevant de 0,069 pe termen scurt. Deci, din nou, toate duc doar la un retest în ceea ce înseamnă Bitcoin în regiunea aia de 70.000 momentan, fără o corecție mai mare. Sophie, în update-ul pe care l-am făcut pe Patreon, și apropo, aveți 50% reducere până la final de lună în Patreon. Ziceam că ăsta e bun de shortat în continuare, 15.48 până în regiunea de 11 relevant. Aici la macro ar putea interveni niște buyeri și posibil să adaug poziția vândută din range-ul ăsta aici. Pe acțiuni, portofelul de acțiuni extrem de bun,
Le găsiți pe toate în Patreon, toate anunțate în timp real. Stă foarte, foarte bine. Am și vândut clar 38% din el, dar aș vrea, de exemplu, pe Sofie să adaug vânzarea făcută aici în range-ul ăsta de 11-12 ar fi destul de bun. Cred că ăsta se face mult mai sus pe termen lung. Okay. Acest Neobank despre care discutam se face mult mai sus, dar în prima fază și el predispus la o corecție. Oracle în continuare bearish. Continuare bearish, nici măcar n-a putut să atingă primul target 178. Ulterior cred că îl vom vedea la 120, poate chiar și sub. S&P a închis la 1.3. Dar arată bearish. Mâine probabil va avea o deschidere la 6594, unde era zona de volatilitate de jos, 6954, 6594, destul de bun la suport. Cred că din nou va face bounce de aici. Deci mâine probabil un gap down la deschidere și apoi din nou bounce vineri probabil. Șanse mari, șanse mari. Nasdaq-ul la fel, gap down mâine probabil 24.2 până în regiunea de 24.1 și apoi din nou bounce vineri. PLTR-ul, da, era nivelul ăsta 155 și 166 pentru shortat, cred că va veni mai jos, am și vândut destul de mult PLTR aici, deoarece arată ca o distribuție, ulterior 96. Unde vreau să mai cumpăr PLTR? Sub 100, dacă n-ai PLTR sub 100 poți să-ți construiești o poziție până în 55 lejerean. Baba a făcut bounce-ul din 133, slab. Cred că va merge mai jos aici un pic Baba. Da, o țin, long term play Baba pentru mine, o țin până când va atinge all time high. La fel și Tesla, chiar dacă am media la 155, nu mă interesează să vând aici, doar dacă face all time high. Dacă se întoarce la 155, bucuros o să fiu să mai adaug, nu e problemă. NIO, o singură acțiune din portofeliul meu pe roșu, dintre cele pe care le dețin, media undeva pe la 9, dacă țin eu bine minte, undeva pe aici. Media, dacă urcă în 14, probabil o să reduc din poziție. Aștept momentan nivelul ăla. Amazonul, da, Amazonul aș vrea ceva sub 180. Țineți cont că vreau să construiesc o poziție long term, nu ceva short term în Amazon. Doar ce cred că Amazonul ulterior va fi foarte sus, foarte, foarte sus, v-am explicat de ce. Okay. Vreau long term o poziție, dar o vreau la 200 moving average dacă se poate sau cât mai aproape de 200 moving average pe weekly. Momentan vine la 168, 168, 178, hai cu el acolo. Și pe urmă putem discuta de o posibilă intrare dacă îmi dă oportunitate aici. Bun. Hyperliquid nu n-am cumpărat, destul de aproape sub 20, dar ați văzut ce bounce s-a făcut de acolo. Ce o să fac și am mai explicat, o să mut din poziția de BNB care e mult pe profit, o să mut ceva desigur în Hyperliquid, deoarece vreau să am ceva în Hyperliquid în momentul în care bull-ul va reveni, deoarece probabil va performa excelent, adică în probabilitate destul de bună. Moderna, long bias în continuare, da, dar după cum arată piața, poate până la urmă vine corecția asta aici înainte de un bounce. Coinul rejectează din 211 normal, dar e o corecție de duzină, momentan 190 ar putea fi, dar atâta timp cât Bitcoin menține, și uite că menține 70.000, destul de bine, okay? Destul de bine. Silver, rect, argintul rect. Argintul rect, da, din nou v-am zis, asta va fi mutarea pe argint, chop, probabil din nou chop până în 70, un pic sub 70 și apoi din nou bounce. Ulterior, da, se va face spre 60, da, nu imediat, ok? Improbabil să ducă imediat, iar MSTR-ul nici măcar n-a putut să pună bounce-ul până în 170, nici măcar, ar testa 200 moving average și rect, ăsta e bearish în continuare, da, dacă măcar poate să vină până aici. Ați văzut că acum a făcut STRC, care arată ca un shitcoin desăvârșit, bam. Bun, dacă apreciați butonul de like, este prietenul vostru, suntem live de 2 ore și 44 de minute și am ajuns și la petrol, care urcă, probabil se va duce înapoi în regiunea asta. 2 secunde. Bun, vreau să văd dacă mi-a intrat poziția de short, deoarece am shortat oil Brent. Imediat mă uit și văd. Bun. Nu. Pe BingX oil Brent e 108,5. Ok, 108,5. Încă nu. Deci, ca să se înțeleagă, shortez pe BingX oil Brent.
Ok, Oil Brent pe Bing X la momentan e la 108.59 și am un short la 110 cu 1x leverage. Ok, momentan n-a atins, dar nu e departe. Probabil în următoarea perioadă, da, după cum arată, probabil crude oil aici va veni undeva spre 105, poate chiar 110, iar celălalt undeva la 115 cel mai probabil aici. Dar din nou v-am zis play-ul, dacă vrei să shortezi, nu e pentru oricine, dacă vrei să shortezi aici petrolul, care după cum se poate observa e în regiune de recesiune macro, cum a fost aici, peste 111, când urcă peste 111, în afară de 2022. Asta e diferența. Avem recesiune doar dacă ține petrolul peste regiunea asta. Pariez că va ține peste regiunea asta? Nu. Nu. De asta l-aș vrea să-l shortez, dar nu-l shortez cu leverage mare, ați văzut, doar 1x, iar poziția vreau să o construiesc până măcar în zonele astea de 144. 150, ok? Adică am powder pentru a ține, plus că pot să țin o perioadă short-ul dacă e nevoie, nu e problemă. Bun, da, momentan petrolul arată bine, arată agresiv, vedem dacă vine Trump cu vreo știre ceva, dar pregătiți-vă de volatilitate în continuare pentru petrol. Micron ce a făcut? Probabil a dat raportările financiare, n-am fost pe fază să văd, corectează ce n-au raportat bine sau ce s-a întâmplat pe Micron, mă uit imediat. Probabil de asta au corectat. Mare grijă la Micron dacă pică sub 433, că ăsta e un fake-out și atunci ar fi o problemă cu o întoarcere în 260. Imediat vreau să văd cum a raportat Micron. Micron, nu Macron. Micron, imediat ne uităm. Ok, Micron now red, despite this. Micron, așa, revenue 32,75, 34, estimat 23. Oh, a bătut cu 10 miliarde. A bătut cu 10 miliarde. Aoleu. Aproape 10 miliarde a bătut Micronul raportările financiare și corectează. The state of the market, doamnelor și domnilor. Nu, Micron în continuare e good play, dar hai să vină spre un 200 moving average aici până când cred că murim cu toții. 117 e momentan. După cum vezi, aici erau perioade bune. În 2022, aici era perioadă bună, în martie 2025, acum un an. Acum nu e o perioadă așa bună, vrei măcar o corecție la 55 EMA care poate să dureze, ca să poți să te gândești la Micron. Dar long term foarte bună, ține cont că Micron. Vezi? Ziceai, băi, ce tare este Micron, așa este? Uite cât a durat pentru Micron ca să facă ce trebuia să facă. Deci a făcut aici un pump. Asta zic, Ethereum nu e ceva ce n-ai mai văzut. Dacă te uiți la ceva ca Micron, ai avut în 86 pump, aici până în 1995, de la 0 aproape până la 36. Okay? Ăsta era Ethereum zilelor de atunci. Apoi a stat din 95, a stat în lateral până în 99, 4 ani și a mai făcut un top la 90 după, aici. Apoi din 2000, ok, de la dotcom bubble-ul din 2000, Micronul a luat minus 98%, exact. Și apoi n-a mai făcut nimic, nu s-a mai întors aici decât în 2021, la 21 de ani distanță, ok? Deci luai Micron și uite cât de hot era și cât de bine făcea și uite cât i-a luat lui Micron să poată să facă ce trebuie să facă Micron pe semiconductori. Deci play-ul pe semiconductor, doamnelor, domnișoare și domnilor, a durat 20 de ani ca să ajungă la maturitate. Asta înseamnă maturitate. Ai avut aici, asta a fost maturitate. M de la maturitate, ok? 20 de ani. Nu înseamnă că Ethereum va sta 20 de ani, aici au fost alte lucruri care s-au întâmplat între timp, internetul nu era atât de viabil, de-abia în 2008-2009 a prins, 2015 a prins contur și poți să vezi că ai avut niște raliuri destul de masive, dar după minus 98% acum vorbiți de all-time high la Micron, na, aici. Și după ce a făcut mutarea, asta înseamnă că nu se va opri prea curând, având în vedere mega acumularea pe Micron de 20 de ani. De aici. Ai atins 1618, totuși, na, ai făcut destul de bine. 3618 ți-a spulberat. Aici, da, pare că poți să te mai duci un pic în regiunile astea. E de intrat în Micron aici? Nu, e de vândut. Tu ai fi vrut aici să tot acumulezi Micron, poate n-ai prins neapărat 2000, dar aici, 2018, 19, 20, 65, și aici să ieși naiba de Micron, adică. Bun. Micron pe semiconductori. Aici, deci i-a luat atâta timp, nu? Și noi ne plângem de ETH acum. Noi ne plângem de ETH aici, îți dai seama. Ce râd de ăștia din piețele financiare clasice. Noi ne plângem de ETH aici, că n-am mai făcut nimic de 4 ani. Asta înseamnă maturizare. Ai avut fix același lucru ca Micron. Același lucru.
aproape același lucru. Și acum ești în M. Ești în M, tată, dar ține cont că în momentul în care M se va termina, vei vedea expansiunea. Vei vedea expansiunea. Acum să vedem unde-i bottom, da? Vei vedea aceeași expansiune. După cum vezi, 3618 lui Micron vine pe la 16.000 aici. Ok? Asta pariezi. Asta vrei să găsești. Vrei să găsești ceva care stă în lateral, să-ți construiești o poziție pe niște ani de zile aici, pe termen mai lung, ca să nu ai un impact financiar prea mare și în momentul când îți iese play-ul, Maldive. Okay? Adică sell aici, în zonele astea. Când vezi mutarea respectivă, la fel ca pe Micron. Da, vezi, poate să dureze. Nu înseamnă că Micron nu mai era relevant aici, în niciun caz. Numai că piața avea alte direcții în momentul ăla, după cum se poate vedea. Și cât ți-au mai ținut Micron de aici? Puțin, da. Cu pozițiile pe petrol montate pe și împotriva vântului. Absolut convins, pe asta am și zis. Nu e pentru toată lumea short-ul pe petrol, ok? Nu este pentru toată lumea short-ul pe petrol. Dacă nu și să-l execuți și dacă bagi prea mult leverage. Eu încerc să-mi construiesc o poziție aici, nu shortez doar o dată și mă rog la Dumnezeu. Dacă iese din prima, e ok. Dacă nu, mai shortez. Dacă urcă peste 150, e ok, tai din poziție. Nu înseamnă neapărat că poate să fie doar câștigătoare. Dar vom vedea. Vom vedea. Asta e play-ul aici. Okay? Asta e play-ul. Poate să facă spike în 150? Poate să facă spike în 150. De asta zic. Nu folosesc decât X1 leverage, nu folosesc prea mare, încerc să-mi construiesc o poziție pe cât pot să o construiesc și apoi vom vedea că va da rezultat. Da, sunt șanse bune, dar nu e pentru oricine să o shorteze petrolul fără să știe ce să facă. Bun. Da, dar în mai puțin de un an ne-a dus 4X, da, păi da, dar după 20 de ani, clar că a dus și el 4X, nu? Nu e normal? Nu trebuie să fie normal? Tu ce ai zice? Bun. Toate 1-0 la pauză, dacă vă întrebați, până și Tottenham. Bun, mai departe, gazul natural. Păi da, după ce am văzut bombardamentele în Qatar, acolo, pe zona de gaz lichefiat, păi destul de clar că de asta avem candela asta. Deci toate ați duc la cer, toate. Duc la cer toate. Toate la cer. Mai rămâne greu și porumbul să ducă și el la cer. Bun. Altceva aici nu cred că mai e, să zicem, relevant de văzut. Sunt absolut convins că am mai ratat niște chestii poate importante. Ne mai întoarcem un pic la știri să vedem pe cripto aici dacă mai e ceva relevant. Ethereum, v-am zis, arată juicy. Arată juicy long term, iar pentru instituții este mană cerească ce se întâmplă acum cu ETH. O să vedeți în viitor. Bun. Trump a prezis, v-am arătat mai devreme ce a prezis, îl vedem și pe Khamenei. Un pic pe Khamenei. Donald Trump ar fi izbucnit în râs în timpul unui briefing, da, de securitate că Khamenei este gay. Iran avertizează România, Taiwan raportează o prezență, am vorbit și despre Taiwan, am reliefat în update-ul din Patreon, îl puteți găsi acolo, cu toate portofoliile mele le puteți găsi acolo și toate player-urile și toate update-urile zilnice, ok? Bun, aveți 5% reducere până la final de lună. De ber. Franța trimite 10 nave de război în strâmtoarea Hormuz. Uite, da, aici ăsta e singurul care vrea să aibă de-a face cu Trump. Bun, și cam atât. Uite, CEO Coinbase zice ce vă ziceam eu. Tokenizarea va schimba complet accesul la active și cum se vor tranzacționa piețele, cel mai probabil, după cum v-am zis eu. Aveți puțină răbdare. După cum ați văzut, unele lucruri iau timp să se întâmple, dar când se întâmplă și dacă tu ai pariat pe ele, o să câștigi foarte mult. Dacă nu se întâmplă, pierzi. Nu? E destul de clar. Dar, din nou, știți foarte bine că am fost destul de early în majoritatea play-urilor aici pe acest canal. Sunt convins în probabilitate foarte bună că vom fi early și în acest play pe tech, pe cripto, spre deosebire de alte persoane care probabil bagă prea mult în BTC sau tot portofoliul în momentul de față doar în BTC, având în vedere performanța altcoin-urilor de tech. Ok. Bun, da, poate să dureze până când play-ul respectiv vine. Cât? Vom vedea. Momentan e binișor că Bitcoin măcar îți ține și încearcă să lupte aici față de cazurile precedente. Okay. Ceea ce e destul de bine. Hai să ne uităm și la instituționali, să vedem ce fac și ce au făcut săptămâna asta. Poate să ne dea o idee că aici se duce treaba și după cum se poate observa, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zile la rând de flow-uri pozitive. Asta și Bitcoin a crescut. E mai important ce fac aceste ETF-uri decât Sailor. Sailor doar retrage supply din piață. Asta le și cumpără de pe spot, ca să știți. Okay?
Trebuie să cumpere de pe spot. Dar flow-urile pozitive, okay? Pozitive. Și asta, dacă continuă, din punctul meu de vedere, 70 poate să fie suport. Dacă ne uităm aici la ETH, instituționalii conduc în momentul de față mai mult decât orice altceva. Dacă ne uităm la ETH, ce zi a avut ETH ieri? 58.000 de ETH adăugați ieri. Desigur, BlackRock a adăugat 34.000. Aici Fidelity a vândut. Weak hands. 138 de milioane. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zile și pentru ETH. E o schimbare a trendului aici. Da, am zis, ăsta e testul. Asta, dacă Bitcoin menține 70 până la final de săptămână, it's go time! It is go time și pentru această piatră sacră a zonei de criptomonezi. Ok, bun, îmi pare doar o corecție normală aici pe care o vor reliefam în update. Update-ul pe care îl găsiți și gratis, dar găsiți desigur și în secțiunea de Patreon update-ul mai reliefat și cu pozițiile mele și cu tot. Bun. Nu uitați, cont pe danielniță.ro, aveți toate lucrurile de care aveți nevoie acolo, aveți acest dashboard, se poate vedea aici, găsiți, suntem în zona neutră pentru cripto, pentru acțiuni, frică extremă, ce înseamnă asta? Cumva cripto ține mai bine perioada asta și se poate observa aici treaba, iar pe volume îmi place, minus 10% cu corecția asta îmi place, adică overall îmi place aici. Cum arată situația pe corecția asta pe care ziceam că probabil va veni miercuri, mai ales din zona asta bursieră de aici, ok? Bun, Robând a rămas la același nivel, următorul FOMC va fi în aprilie și ultimul al lui Jerome Powell, desigur ne vom uita, nu știu pe cât o să fie, dar vom vedea aici ce se întâmplă mai departe. Îți dai seama că o să crească și danielniță.ro, o să băgăm și acțiunile din România, cum aveți view-ul ăsta de aici pe Stonks. Okay. Cum aveți view pe Stonks, așa vom avea și pe România, deoarece vrem să creștem și zona respectivă pe care pare că nu vreau să o crească nimeni momentan. Bun, cam atât pentru astăzi. Aveți toate linkurile în descriere. Aveți de la exchange-uri de top, aveți aici un iPhone de la Bybit, da, Bybit EU. Puteți depune 100 de dolari și aveți toate informațiile, plus și 25 de USDC. Uitați-vă aici pe Bybit, apăsați pe linkul ăsta. Aveți și pe BitGet același lucru. Patreon, aveți 50% reducere prima lună, promoție limitată până la final de lună. VPN, NordVPN, mega discount 72%. Pe acțiuni puteți avea eToro aici pentru zona de acțiuni de adăugare, ok? De adăugare pe termen lung. De tranzacționare, pentru tranzacționare aveți desigur mai multe platforme, dar cea mai bună este Interactive Brokers dacă vreți să tranzacționați la nivel de tranzacționare daily, swing, weekly. Și desigur mai aveți Tasty, dar Tasty e mai mult pe zona de opțiuni. Da, aveți opțiuni și în Interactive Brokers, ok? Măr și dashboard pe danielniță.ro, am zis mai devreme, portofele Ledger, Trezor, toate ce le găsiți aici, mai ales că acum vin reglementările, nu, pe Uniunea Europeană, poate ai vrea să ții monedele în Ledger și în Trezor. Social media, Instagram, Real Daniel Niță, mă găsiți, aveți și Twitter, Real Daniel Niță, le aveți pe toate, tot, le găsiți aici și TikTok, toate. Ce le ținem legătura dacă se mai întâmplă ceva, fie fac un short, fie ne auzim pe Twitter, fie în Discord, fie pe Instagram, aveți toate rețelele mele de socializare. Ok, bun. Mergem acest pe chat. Cu poziție de pe petrol momentan te pui și împotriva vântului. Da, am zis, nu e pentru oricine, dar eu știu ce fac, nu e o problemă pentru mine. Asta a fost play-ul. Păcat că nu l-am luat din prima, adică dormeam duminică când s-a dus în zona respectivă de 110. E ok, pare că vrea o întorsătură în zona respectivă. Ok, bun. Bun, cam atât pentru astăzi, ne auzim în următorul Stay Safe Macela și butonul de like aș aprecia după aproximativ 3 ore aici de discuții, eu zic destul de interesante, îl puteți apăsa dacă vreți, nu vă obligă absolut nimeni, ca orice de pe acest canal nu vă obligă absolut nimeni la nimic. Dar aveți butonul de like aici dacă apreciați și la bine și la rău, sunt absolut convins că vor trece și perioadele astea, mulți renunță desigur și la zona de investiții în cripto și poate la zona de investiții în acțiuni, dar
nu e un moment bun dacă mă întreb pe mine, dar asta îți arată că cel mai probabil vii spre un bottom un pic mai macro, mai ales pe zona de criptomonede, având în vedere că nu mai există interes și atunci vrei să fii cel mai atent pentru o poziționare. Și la următoarea urcare nu mai e niciun fel de a spune wow, nu am avut ETH la sub 2000, să-l acumulez sau să-mi rebalansez portofoliu când el urcă, când o să urce la 5.000 sau la 7.000 sau la 10.000. Nu mai poți să zici asta, nu mai poți să zici că ai fost prins doar în altcoin-uri pentru că ai avut posibilitatea să poți să-ți dremuiești portofoliul în momentul de față destul de bine cu ETH, cu Hyperliquid și cu toată zona de utility pentru a-ți face un portofoliu jucător în regiunile respective când piața își va reveni, mai bun decât cel pe care poate l-ai avut împărțit doar în regiunea de altcoin-uri până acum, ok? Și să-ți recapeți din pierderile respective și să ajungi pe profit, ceea ce apreciez că se va întâmpla pentru mulți. De ce? Păi mulți au renunțat, mulți au tranzacționat doar futures și future și spot și l-au combinat și au fost lichidați și nu mai au niciun fel de capital. Dacă supraviețuiești anul ăsta, din punctul meu de vedere, șansele sunt foarte, foarte mari pentru a ajunge în zona de profitabilitate dacă nu ești deja. Stay safe, much love, ne auzim în următorul